tu știi, mama, ce-ar mură port eu pe sub piele. Când drumul e greu, mama, devin o fiară între stele. Dar numai tu știi, mama, ce eu mă ascund hainele mele. Când drumul e greu, mama, las lumea să tragă de ele. Că ai Ferrari sau Logan, respiri același aer. Ce aveți, fraților, cu grăsimea? În loc să-i mulțumiți că au venit să apere răni emoționale, traume, izolare, supărări, depresii, anxietăți, Doamne ferește, atacuri de panică, alte chestii. În loc să-i mulțumim că a fost acolo, că creierul nostru o acționat și ne-a ținut sub apărarea pe care noi o căutam și aveam nevoie de ea. Noi, aoleu, vai ce urâtă sunt, mamă ce grasă sunt, și mai și ascultăm cu urechea la ce spun alții pe la spate, treaba lor. Ce ne interesează pe noi chestia asta? Bun. Acum că am făcut introducerea, eu sunt, cum v-am obișnuit, Mălina Generalu, expert doar în paranteză, da? În viața proprie și personală. Nu sunt expert în fitness, nici în nutriție, nici în nimic care ține de partea asta. Exact cum nu sunt expert nici în celelalte subiecte pe care le-am abordat în serie, vorbesc din experiență personală. Ei bine, recordul meu de greutate după aceste experiențe pe care le-am trăit, după perioada mea de acutizare a depresiei, după perioadele de atacuri de panică, anxietate și burnout groaznic de mare, recordul meu de greutate a fost 99,5 kg și mă apropiam la 3 cifre. Mă apropiam de 3 cifre. Atunci, da, normal, m-am speriat. Recordul ăsta a fost atins în iulie 2024 și am încercat să acționez, să vă povestesc, o să avem și story time pe parcursul videoclipului. Dar ce vreau să rețineți este că eu o să vorbesc azi despre niște fundamente, să le spunem așa, pentru că noi avem un talent și este absolut uman să îl avem în noi, chestia asta, să o avem în noi. Plecăm de la fundamente și complicăm lucrurile din mai multe motive. Ba pentru că nu funcționează, pentru că nu le-am aplicat responsabil, asumat și corect, sau așa cum sunt scrise ele ca fundamente, ba pentru că avem în noi o groază de alte lucruri despre care am tot vorbit pe parcursul seriei. Nu este necesar să vă fi uitat la celelalte episoade, să le spunem așa, dar vă reamintesc un pic despre ce e vorba. Avem în noi tot felul de percepții, proiecții, avem și negare în noi, avem răni emoționale, cele 5 pe toate le avem, avem traumele noastre și experiențele noastre. Și desigur că, pe baza lor, când ceva ne împiedică, noi începem să complicăm fundamentele, pentru că nu avem un traseu, pentru că nu știm cum să gestionăm creierașul care face asta și pentru că nu ne ajută nimeni dacă noi nu strigăm, hey, I need help. Ajutorul nu pică din cer. Ajutorul pică atunci când pui mâna pe telefon sau când vorbești cu cineva. Bun. Îndepărtându-mă de la fundamente, am ajuns la performanța de a pune pe mine 39,5 kg. Da? Deci aproape 40 de kilograme. Ok, cea mai mică greutate a mea ever o pendulat între 58 și 60 de kg și am ajuns la acest record care într-adevăr era șocant. Am mai avut odată o perioadă în care am slăbit de la 72 la 60 de kilograme când eram prin liceu și apoi am reușit să mă păstrez în zona asta până în 65 o perioadă lungă de timp. Faza este că atunci când mi s-a pus capacul pe depresie, în perioada în care am și decis să mă mut din oraș, tocmai ca să-mi trăiesc emoțiile liniștită și în durerea mea, s-a rostogolit rău carul cu fân. Sau ce-o fi fost ăla. Bun. Și acestea fiind spuse, vreau să mai spun singura mea limită de toleranță pe care o am pe YouTube și o să intrăm în subiect. Accept păreri preponderent pozitive și preponderent negative, pentru că eu consider chiar și într-o părere care pare a fi super negativă, există un punct pozitiv pentru că eu aleg să-l văd. Și într-o părere pozitivă există și chestii negative pe care eu aleg să le văd. În același timp, nu accept un singur lucru, să mi se spună ai făcut corect sau greșit în situația X
Pentru că, așa cum știți deja, eu consider că toate lucrurile pe care am trecut și pe care le-am trăit și pe care mi le-am făcut uneori cu mâna mea, toate lucrurile astea au lucrat pentru my greater good, pentru persoana care stă aici, pe scaunul ăsta și vorbește despre viața ei și despre parcursul ei în scopul de a aduce și altora informația asta, că poate se regăsesc în ea. Pentru că nu multă lume vorbește, cum v-am mai tot zis, despre parcursul lor cu burnout-ul de la A la Z, așa, un pic mai detaliat, povestea pe larg. Deci toate întâmplările astea consider că au fost potrivite, nu corecte sau greșite și accept astfel de păreri că au fost greșit sau corect doar de la familia de gradul 1, pentru că cu ei am și spațiul safe necesar pentru a argumenta anumite lucruri, și de la maxim 2 persoane apropiate mie, iar aceste 2 persoane apropiate de foarte multe ori nu sunt aceleași, se tot schimbă, da? Se face rocadă. Bun. Și intrăm în subiect cu fundamentele, cu alea, să știți că o să vă zic exact ce am făcut. Stați aici! I-au crescut ochi la spate, trăiesc în România, unde omul lupt cu oamenii să-și apere felia. Dar nu-s de condamnat că viața-i face hoț, că se condamnă singur în dube pe 4 roți. Mai aud pe câte unul, eu n-am preț, eu nu mă vând. Mai bine taci, toți suntem doar o apă și un pământ. Se ascund pe sub ploape cu orice ar face rău, ca așa omul slab de înger l-ar vinde pe Dumnezeu. Hainele ne schimbă, fața ne pune etichetă, tot el atrag strențe de lux în spate pe banchetă. E clar că e sărac lipit când mergi pe bicicletă și a devenit o rușine să bei apă de la chiuvetă. Caracterul omului se vede de la distanță, e mierea lui Dumnezeu când se simte în siguranță. Cât despre mine, oaia neagră din mulțime, dezbracă-te de caracter să mă cunoști mai bine. Sărac sau bogat. Hai să simplificăm un pic procesul. Din punctul meu de vedere, există 2 componente mari și late în slăbire. Una este partea normală, cu numărat de calorii, de macronutrienți, de micronutrienți, echilibru alimentar, da? Nutriție, plus sport, mișcare, nu sedentarism. Și a doua componentă, al doilea fundament, este partea cu mansarda, cum îi spun eu, cu căpuțul. Bun. Faza este că, din punctul meu de vedere, iarăși punctez ca să nu fie niciun dubiu, astea 2 merg împreună. Și am auzit atâtea exemple de povești asemănătoare cu povestea mea și atâtea povești mai triste chiar decât povestea mea de la antrenorul meu sau de la alți oameni care lucrează în domeniul ăsta și sunt antrenori sau sunt tehnicieni nutriționiști și alte chestii în domeniul ăsta. Bun. Acum, eu vreau să simplific procesul și am spus că sunt 2 fundamente. În același timp, când intri în adâncimea lor, procesul devine din ce în ce mai complicat. Nu neapărat pentru că el este complicat, ci pentru că, așa cum am spus în introducere, facem tot ce ține de noi să-l complicăm atunci când nu ne merge. Și găsim tot felul de subterfugii, de refugii, de alte lucruri care să ne îngreuneze progresul. Ok. Deci am spus că eu ajunsesem la recordul de 99,5 kg. Am 1,73 înălțime, credeam că am 1,72, dar m-a convins antrenorul măsurându-mă din nou că am 1,73,5 chiar aproape. Da, 1,73. Bun, am pornit de la obezitate de gradul 1. Acum mai sunt încă supraponderală, dar mai am maxim o lună până ajung la greutate de normoponderalitate sau ponderabilitate. Să mă corecteze experții, că eu chiar nu știu cum e mai corect sau mai potrivit. Și după aia, când ajung la o greutate normală, sigur că am un range în care pot să mă învârt. De la 55, parcă, sau 58 pentru înălțimea mea, până la 74, parcă, ceva de genul, n-am notița pregătită, dar undeva pe acolo era. De fapt, de ce să nu vin eu cu cifre exacte? Deschidem notița, ce e aici, întotdeauna. Bun. Pentru un normoponderal, eu trebuie să mă situez între 55,3 și 74,6. Și de asta spuneam că mai am cam o lună până când ajung să fiu normoponderal, adică să ajung la 74 de kilograme. Acum am 80, pendulez între 80 și 80,8. Pentru că, da, există și perioade în care pendulăm, mai ales când avem noi femei la anumite perioade în lună, o să ajungem și la discuția despre asta. Bun.
Asta e pauză de adunat idei, că am venit iarăși în partea asta fără structură și notițe și mi-o fac pe loc. Acum, cu astea două fundamente, există un trend care chiar e periculos pentru persoanele care încearcă de mult timp, pentru că se lasă influențate. Noi suntem influențați de informație, chiar și dacă negăm că suntem influențați, noi suntem influențați de informația din jurul nostru și se fac niște tabere în lumea asta a experților în nutriție, în sport, etc. Există, să zicem, tabăra 1. Cei care merg foarte mult pe stilul ăsta de coaching mai mult, pe a acționa. A acționa acum și a lăsa partea psihologică să se odihnească. Nu? Că dacă tu te hotărăști, că trebuie să fii perseverent, că dai, că fă, că dregi, că nu știu ce, și nu mai sta și nu te mai prăji ca o legumă în ulei propriu, în suc propriu, și celelalte lucruri, alea de fapt te împiedică. Că stai tu și te gândești la traume și la partea psihologică. De asta nu reușești. Du-te la sală, începe să mănânci sănătos și o să meargă. Dacă chiar vrei, poți. Să-mi spună cineva un nume de persoană care a ajuns la obezitate de gradul 1 sau chiar mai grav și nu vrea să slăbească. Să-mi arate cineva, să-mi aducă pe cineva, chiar și o persoană din aia care conștientizează că cu lovituri și cu bătut în cap nu merge, adică cu autocondamnare. Da? Și chiar și persoanele care au ajuns să se iubească la greutatea aia și să spună în oglindă cu aplomb, sunt frumoasă și mă accept așa cum sunt. Eu cred că chiar și persoanele alea vor să slăbească. Mi se pare imposibil. Atât timp cât totul este în regulă pe partea psihologică, mă refer partea psihologică pe partea de patologie, da? Că mai sunt și persoane care sunt dereglate din punct de vedere psihologic și au patologie și chiar își doresc să rămână la obezitate de gradul cât o fi. Bun, dar în rest, în afară de alea, persoanele alea le excludem din discuție acum, să-mi zică cineva, să-mi aducă, uite, vorbește cu tipa asta, ea chiar nu-și dorește să slăbească, vrea să stea în obezitate, vrea să aibă palpitații, vrea să aibă probleme cu arterele, vrea să moară cât mai repede. Excludem inclusiv oamenii cu tendențe suicidale, cum și eu am avut gânduri de genul ăsta, și excludem aici. Eu vorbesc de dorința intrinsecă de a stăbi, da? Eu nu cred că există persoane de genul ăsta. Excluzând categoriile pe care le-am zis. Bun, păi dacă toți ne dorim să slăbim când ajungem la obezitate sau suntem supraponderali sau alte chestii, de ce nu merge? Și de ce încă mai există oameni experți în domeniul ăsta care spun că e vina ta, că nu ești în stare, trebuie să fii perseverent, te-ai hotărât, ai mers, merge. Așa este, te-ai hotărât, ai mers, merge. Dar dacă mansarda te încurcă, bossule, ce îi facem cu mansarda? Că te încurcă mansarda, am fost binecuvântați, atenție, binecuvântați. Nu altceva. Cu mansardă. Și binecuvântați cu discernământul de a o gestiona. Și binecuvântați cu abilitatea de a o vindeca și cu resursele necesare pentru a o face. Așadar, din punctul meu de vedere, marketingul ăsta, apropo, schimbați-vă copywriterii, dragilor. Luați-vă copywriter cu cap. Că multe texte sunt făcute de copywriter, că le văd de la o poștă, că nu sunt făcute de autorul programului care este promovat. Sau cu ChatGPT și mai rău. Bun. Ideea este că schimbați-vă copywriterii sau vorbiți cu ei, că eu nu cred, eu vreau, îmi doresc să cred că nu așa credeți voi că funcționează. Pentru că e foarte nasol dacă așa credeți că funcționează. Nu merge. Din punctul meu de vedere. Și pe oricare parte aș privi-o, mie mi se pare că ăsta e un adevăr obiectiv și nu este subiectiv. Bun, asta e tabăra 1. Că lasă mansarda tu cu lucru cu subconștientul, tu du-te, apucă-te de acțiune. Ok. Stați așa că avem și echilibru acum. Partea 2. Hai să săpăm. Partea 2, care se duce mult prea in-depth în psihologie. Practic se axează foarte mult pe psihologie, evită coaching-ul. Coachii care evită psihologia și psihologii care evită coaching-ul. Să-i numim așa, da? Doar îi încadrez în niște tipare ca să fie ușor de înțeles, că oricum sunt groasă de nuanțe la mijloc. Și ne aducem și săpăm și aflăm de ce ne-am îngrășat, traumele din trecut, rănile emoționale, toate astea care sunt lucruri extraordinar de importante, incredibil de importante. Ne influențează fiecare moment în care respirăm
și trăim. Fiecare secundă pe pământul ăsta este influențat de acel background. Bun. Și în același timp, nu reușesc, acei specialiști, acei experți, nu reușesc, când duc omul pe filiera aia, pe drumul ăla, ca să afle să lucreze cu mansarda, nu reușesc să-l mai scoată de acolo. Eu am pățit asta cu un psihoterapeut, de exemplu. M-a băgat acolo și ședința, știți, trendul psihologilor, 50 de minute pe 250 de lei. Goodbye, my love, goodbye. Mi-a făcut mai rău. În perioada aia de 8 luni sau cât am lucrat cu psihoterapeutul ăla, eu mă duceam în groapă din 5 mai tare. Mai aveam o leacă și chiar când mă tăiam cu lama. Între ghilimele, Doamne ajută, bine că n-am făcut așa niște prostii. Bun, și te las acolo să te fierbi în sub propriu și nu mai ai acțiune. Pentru că nu știu să te scoată, știu să te bage și te blochezi acolo. Tabăra 2 asta, da? Și mai este tabăra din mijloc. Asta care are echilibru. Tabăra din mijloc realizează că chiar și dacă tu te apuci să faci acțiunile și nu lucrezi cu mansarda neapărat, adică nu te concentrezi pe asta, faci acțiunile efective, te duci la sală, îți numeri caloriile, mănânci, da? Corect și așa, corect. Mănânci potrivit pentru organismul tău. Chiar dacă te apuci să faci chestiile astea, te ține o săptămână, o lună, 2 luni, 3 luni, 6 luni, un an în funcție de om. Și nu devine stil de viață. Și ăia, tabăra C, da? Tabăra 3, tabăra din mijloc. Specialiștii ăia sunt conștienți că pentru ca omul să rămână perseverent, constant și să rămână statornic în decizia pe care a luat-o, este necesar să lucreze și cu mansarda. Iar eu nu spun că tabăra asta 3 de nutriționiști și antrenori, spre exemplu, trebuie să facă psihologie cu clientul. În niciun caz. Că pentru asta ei sunt psihoterapeuți. Un antrenor sau un nutriționist sau etc. Nici n-ar, în primul rând că nu e responsabilitatea lui să bage pe terenul ăla și 2, oricum nu este în stare să ajute clientul, la fel cum este în stare să o facă un psihoterapeut, atenție, mai ales psihoterapeutul integrativ. Nu are cum. Dar ce poate face el? Când vede că are un client care, de exemplu, 3 luni de zile, da, au venit la sală, au încercat să mănânce corect, dar au făcut o groază de relapsuri, să-l trimită, și spună, băi, uite, cred că ai nevoie pentru că du-te, hai să mai luăm un om în echipa noastră de transformare, du-te la un psiholog și vorbește un pic despre ce se întâmplă de nu reușești să te ții, de ce faci relapse. Și mai sunt și clienții care neagă chestia asta. Și am auzit foarte des povestea asta. Tipe, eu despre tipe am auzit, despre tip n-am auzit, dar sunt sigură că există și din aia. S-au dus la sală 2, 3 luni, 4 luni, cu obezitate de gradul 1, 2, etc. Și după câteva luni n-au avut rezultate cu antrenorul respectiv. Adică n-au slăbit. Și le-au făcut poate și plan de nutriție și toate astea. Și apoi, frustrarea lor, antrenorul nu-i bun. Eu acum vorbesc despre o poveste reală, da? Pe care am auzit-o povestită. Nu știu despre ce persoană e vorba, dar știu povestea ei. Hai să vă spun exact cum este. Antrenorul este aici. Clienta este aici. Clienta asta mai are o prietenă și prietena aia merge la sală. Deci sunt 2 clienți. Bun. Clienta A, care are obezitate și se gândește profund la a face o operație ca să scape de kilograme, inel gastric, whatever e pe piață acum, că sunt multe variante. Și clienta B, care are rezultate, dar e prietenă cu clienta A și ele când ies în oraș, în grupul lor de prieteni, singurul om care mănâncă extraordinar de prost și de nesănătos și ies în oraș, să spunem des, da? O să denaturez probabil un pic povestea, că nu mi-amintesc cuvânt cu cuvânt. Tipa aia cu obezitate este singura de la masă care își comandă maioneză cu usturoi și munți de carbohidrați. Dacă alții își iau un peștuc, un grătărel, o chestie, o sălățică, un orez cu ceva, nu contează, ceva mai echilibrat din punct de vedere macronutrienți, micronutrienți, calorii, tipa aia rupe sistemul. Și în același timp este nemulțumită, antrenorul nu-i bun. Nu mi-a dat planul potrivit pentru mine. Problema la tipa aia e antrenorul sau e mansarda? E mansarda. Iar asta, din punctul meu de vedere, este un adevăr obiectiv, nu este doar o părere personală dintre ale mele, că eu am multe păreri personale. Asta este. Cu asta rulăm, cu asta defilăm.
Bun. Și în condițiile astea ce facem noi? Păi clientul are mai multe variante. Sunt oameni care până la urmă, după multe încercări, se duc și își fac operație. Vreau să vă spun transparent că eu la un moment dat, când ajunsesem pe la 99 de kg, începusem să mă gândesc foarte mult, mă urmărea gândul ăsta, care e un gând urât pentru mine, din punctul meu de vedere este urât pentru mine, că eu nu o să mai reușesc să slăbesc decât dacă îmi fac o operație. De ce? Pentru că problema era și aici. Ok, eu știam rețeta, doar am mai slăbit la viața mea și m-am menținut la viața mea la o greutate fantastică, da? Foarte ok și foarte sănătoasă. Apropo, paranteză, eu nu mai vreau să mă întorc acum la 60 de kilograme, pentru că eu când mă dusesem la 60 de kilograme nu făceam sport. Deci, practic, ajunsesem așa, un bețișor, acum îmi doresc să ajung la 75 prima oară, mai am 5 kg până acolo și după aia să ajung la 70, iar apoi decid cât mai dăm jos, dacă mai dăm jos, pentru că s-ar putea deja corpul să arate super ok, mai ales că eu fac sport constant și nu mă voi opri din mers la sală, cred că poate Doamne ajută niciodată în viață, da? Bun. Și mă gândeam la varianta de operații și prostii din astea. Bă, ele nu sunt prostii, atâta timp cât este indicație medicală și chiar nu se poate sau persoana aia are niște boli atât de grave încât necesită o intervenție de urgență, eu înțeleg că se ajunge la asta. Dar, încă o chestie, uite, o să povestesc și despre primul meu antrenor. Bă, eu știu așa, că când vrei să începi un proces de slăbire și ești obez, în primul rând, hai să terminăm cu bullshit-ul. Hai să terminăm cu slăbește cu clătite cu Nutella și cu pizza. Atâta timp cât ești în deficit caloric vei slăbi. Bosule, antrenorul din Popește de Sus care ești tu, dacă vine la tine o persoană obeză, grav obeză, Doamne ferește cu obezitate morbidă, și tu o educi să slăbească cu pizza și cu maioneză atât timp cât rămâne în deficit caloric, tu îi frești toate organele, bosule. Pentru că persoana aia, dacă are obezitate sau este supraponderală, garantat are și alte probleme de sănătate în corp. Garantat 100%. Dacă vrei să fii antrenor ca lumea, trimite-o primul lucru la analize. Dacă e în stare atât de gravă și are atâtea grăsime pe ea, nu îi spune ferească Dumnezeu că slăbește cu pizza, cu fast food și cu prostii. Eu, spre exemplu, aveam rezistență la insulină. Mare pentru vârsta mea, da? Normal, am îngrășat și am dezvoltat rezistență la insulină, mă duceam lejer în diabet. Puteam, dacă continuam stilul de viață, ajungeam frumos în diabet din ăla din care spor la... Întrerup conexiunea între telefon, scuze, cu camera. Spor la ieșit de acolo, din diabetul ăla. Trimite-l la niște analize și la un medic care să interpreteze analizele alea, ideal un medic care poate vedea corpul integrativ, cum am găsit eu, nu un medic care trimite după aia la alte 5 specializări, ca fiecare medic de la fiecare specializare să-ți dea un tip de pastilă și tu să ajungi să te îngropi în pastile care îți fac rău pe alte paliere, unui alt organ și se bat cap în cap și interacționează și fac jihad din corpul ăla. Și pe lângă asta, fii transparent și spune că nu, va slăbi, da, va slăbi, într-adevăr, ai dreptate, va slăbi dacă continuă să mănânce prostii și fast food și se păstrează în deficit caloric. Dar cum va slăbi, tati? Cum va slăbi? Ajungând în diabet? Cum va slăbi? Deci nu mai este important. La noi important este doar deficitul caloric. Și mai este trendul că nu contează număratul caloriilor. Nu, poți să slăbești fără să-ți numeri caloriile, fără să, nu știu. Băi, fraților, ne îndepărtăm foarte grav de fundamente. Apropo de ce ziceam la început, foarte grav plecăm de la fundamente. Bun, la mine problema nu a fost că nu știam fundamentele de nutriție și astea, pentru că la viața mea mergeam la serviciu pe vremuri cu caserolele, da? Nu la serviciul actual, înainte când eram îndrumător. Și erau calculate și așa am reușit să slăbesc atunci și știam exact ce are nevoie corpul meu și eram într-o conexiune fantastică cu corpul meu, da? Plus că lucram, oricum nu aveam, ca întotdeauna, după cum știți și am mai menționat, eu o persoană liniștită și care să aibă timp să uite la lună 70 de milioane de ani, eu nu sunt aia, nu am avut perioade din astea în viața mea, niciodată.
Și nu, problema nu era fundamentul 1, era fundamentul 2, creierașul. Pentru că, așa cum știți, avusesem depresie, avusesem anxietate, picasem în atacuri de panică, ajunsesem la sunat salvarea, eram într-un burnout foarte mare. Ok. Egal din naștere, pleacă în cunoaștere, unii cu bună creștere și asumă faptele. La urma urmei e un circ de animale, unii sprădători, alții victime reale. Același sânge, sub alte haine, cu alte gânduri, par și taine. Și nu te crede niciodată mai mult decât ești, că ai să te pierzi în ochii lumii în care trăiești. Nu-ți vreo ușă de biserică, dar crede în ea că am găsit liniștea mea când mi-era crucea mai grea. Îmi dau singur haina jos, tu dezbracă-mă de piele, să vezi omul rău vorbit de gurile rele. Sărac sau bogat, puțin sunt oameni între oameni, vorbei sau palat, același sânge, alte haine. Sărac sau bogat, puțin sunt oameni între oameni, vorbei sau palat, același sânge, alte haine. Dar numai tu știi, mama, ce armură port eu pe sub piele. Când drumul e greu, mama, devin o fiară între stele. Dar numai tu știi, mama, ce eu mă ascund hainele mele. Când drumul e greu, mama, las lumea să tragă de ele. I-au crescut ochi la spate. Hai, Dan, story time. O să vă zic tot procesul meu și cum am ajuns să slăbesc astea primele 18,7 kg, dacă am calculat corect în cap acum. Și puteți să o luați exact așa cum este. Puteți să o luați exact așa cum este și dacă vă permit finanțele, să o faceți fix cum am făcut eu. Să găsiți exact specialiștii pe care i-am găsit și eu ca să ieșiți din groapă. În același timp puteți să adaptați și să nu folosiți exact cum este rețeta asta sau puteți să o lăsați aici să o odihnească în YouTube și să găsiți rețeta potrivită vouă. Ideea este că dacă vreți să slăbiți și nu doar dacă vreți să slăbiți, dacă vreți să duceți o viață sănătoasă, trebuie să faceți ceva. Că sunt persoane care sunt slabe și totuși se târâie. Ba în burnout, ba în depresie, ba anxietate. Faptul că ești slab nu înseamnă că vei fi tank de sănătate. S-ar putea să ai în corp tot felul de chestii, da? Deci să nu confundăm o chestie foarte importantă. Omul slab nu este egal omul sănătos. Asta e o chestie pe care vreau să o menționez să fie foarte clară, că o cred și eu și este un adevăr obiectiv. Bun, story time. Undeva prin noiembrie 2024 am început să ies din depresie treptat cu câte un degețel. Nu-i zic pas. Câte un degețel. Am schimbat apartamentul în care am stat un an de zile în București din motive. Eu am scris o postare pe tema asta. Au apărut gândaci în apartamentul ăla, deși era complex rezidențial, blocurile erau infestate de gândaci și apăreau în anumite perioade. Și când au apărut primii gândaci mari, eram cu mama venise la curs în București, mama fiind medic și alte chestii, dar puteți să o găsiți pe Facebook și aflați ce este dacă aveți nevoie de servicii de genul. Și bine că era mama la mine în București și stătea la mine ca să meargă la curs, pentru că dacă eu vedeam dita mai gânda cu ăla când am intrat cu ea în casă de la Lidl, deci n-aveai cum să mai discuți cu mine. Ideea e că eu dădeam un mesaj vocal în momentul ăla unui prieten foarte drag și m-a luat aiurea mesajul vocal, ce e asta? Bun. Și atunci, după ce am văzut primul gândac și după a venit și a doilea pe sub ușa de la intrare în casă, pentru prima oară, mari de aia, negri, așa, vânjoși, cu sânge în pix. Mi-am dat seama când a venit al doilea că, băi, asta e. Mă scoate universul sau Dumnezeu afară din apartamentul în care mi-am trăit cea mai gravă perioadă a depresiei din viața mea. Mă scoate afară, trebuie să plec, trebuie să schimb. Și era fix când făceam un an de când stăteam acolo. Exact cum spusesem într-o altă postare mai de mult, că mi-am dat un an din momentul în care am ajuns în București, mi-am dat un an să trăiesc depresia aici, ca apoi să trăiesc bucuria. Și am schimbat apartamentul, iar acum sunt în minunea asta de apartament care este exact ce aveam nevoie ca să mă susțină în toate demersurile mele pe care le fac de aici înainte din viața mea. Bun. Și am schimbat apartamentul, eram deja bine tare pe sistem de grăsime, da? Și am ajuns aici. Foarte fain. Mă simțeam ok. Adică pe psihologic stăteam ok, nu foarte bine, dar mult mai bine decât înainte. Ok. Și știam că trebuie să schimbăm stilul de viață. Era un focus. Așa că
Am mers în decembrie, am avut un party la Timișoara cu colegii de la firma cu care colaborez și în drum spre acel party, în mașină mai era un coleg. Un coleg era la volan și un coleg era în față lângă el. Și eu sunam la Regina Maria ca să mă programez la kinetoterapie, să încep sportul, dar cu kineto. Că știam că am niște problemuțe pe la spate, alea eu văd și dublu din câte știți din partea 2, dacă v-ați uitat la ea, dacă nu aflați acum, eu văd dublu non-stop, lucru care creează niște compensări în corp, e mai ușurel cu sala, mai întâi trebuie să echilibrăm postural, să fim tot ok. Așa credeam eu atunci. Și am zis, ok, reîncep kinetoterapia mai făcut, știu cu ce să mănâncă și o să facem și kinetoterapie în timp de asta mai în forță, așa, gen fitness. Ok. Și eram în mașină și am sunat Regina Maria, care Regina Maria e aici lângă mine la 2 minute de mers pe jos și mă aud de colegul meu care era în față lângă colegul care conducea mașina. Și îmi spunea, închid telefonul, că spune el o chestie. Și m-a trimis la un tip. E un tank. Este unul dintre cei mai buni oameni de pe tot ce înseamnă corp din România. Și omul, pe lângă faptul că nu mi-am notat ce e, dar e campion național, internațional, tot felul de chestii, de astea la bodybuilding natural, deci fără suplimente, fără chestii super artificiale, pe propria forță. Așa, și pe lângă faptul că este un antrenor de sală extraordinar de bun și în același timp cunoaște principiile de alimentație fantastic de bine și își dorește să facă educații pe tema asta, exact cum să-ți construiești singurel planul alimentar conform cu problemele de sănătate. Pe lângă toate astea știe foarte multe chestii legate de sănătate și organism și medicină. Deci omul este o enciclopedie. Bun, m-am dus la el, m-a întrebat cum mă simt, ce simptome am, ce mă deranjează. Din momentul în care au auzit simptomele alea, au zis clar, trebuie să-ți faci analize, trebuie să faci indiciile HOMA și mi-a mai zis alte denumiri de analize, pentru că eu cred că ai rezistență la insulină, după ce îmi spui după simptome. Deci omul, nu stari pe 2 minute după primele simptome pe care le-am spus, o zis, bang, rezistență la insulină. Bun, și mama avea suspiciunea asta cu mine, că e posibil să am ceva de genul ăla, pentru că eu beau foarte multă apă. Eu pe zi beau cel puțin 3 litri de apă și ajung chiar și la 5 sau mai mult. Asta de foarte mult timp. Și de obicei știți că este un mic simptom al diabetului, un mare simptom, care apare nu doar în diabet, dar și în diabet, că ți sete foarte, foarte des și bei multă apă, cantități industriale din astea. Bun. M-au trimis la analize. Faza este că eu, cum știți din poveștile mele de pe Facebook sau de pe YouTube, în perioada aia, în decembrie, am avut ploaia de antibiotic. Adică cele 9 ture de antibiotic fantastic pentru amigdalita, eritematopuerptacee cazeoasă criptică și pentru blocajul canalelor lacrimale și dacriocistită aici. Bun. Drept pentru care a venit ploaia de infecție, am trecut prin acele 9 ture de antibiotic, bine, ultima am finalizat-o acum recent, luna trecută, și nu se mai opreau, așa că, da, trebuia să ajung la sală. Încă un impediment era că sala respectivă la care lucra tipul ăsta care e în tank era foarte departe de mine, adică la început făceam pe drum 2 ore dus, 1 oră jumate, 1 oră 45 întors, până când o colegă mi-a zis, care stă în București, mi-a zis că, băi, poți să ajungi acolo și mai repede decât atât, și făceam 1 oră și un pic. Ideea este că tot era enorm. Să faci în jur de 3 ore pe drum, 1 oră jumate dura antrenamentul cu el în sală, 4 ore jumate, plus schimbatul, dresul, etc., 5 ore să petreci spre sală, și la sală era ceva infernal pentru mine, mai ales să fac asta de 3 sau de 4 ori pe săptămână. Imposibil, efectiv. Practic, eu trebuia să termin lucrul la 5 jumate, să ies din casă, la 7 să ajung în sală și undeva la 10 să fiu acasă, să nu fi făcut nimic altceva în ziua aia și să mă culc. Asta de 4 fucking ori pe săptămână, scuzați franceza. Bun. Nu era sustenabil pe termen lung. Mi-am dat seama de chestia asta după a doua ședință în care m-am văzut cu el, că nu e sustenabil nici pe partea de drum, dar oricum a intervenit, cum am zis, the higher power, care întotdeauna mă ghidează spre ceea ce este mai potrivit și mai bine pentru mine, și au venit infecțiile astea și n-am mai putut să mă văd cu el. În schimb, am ținut legătura cât am putut prin mesaje. Iar la un moment dat a venit, ok, deci n-am mai sala, ok, am mers, am luat abonament și aia a fost. Mai mult acasă am stat decât în sală. Antibiotice, tralala, groaznic. Asta e ideea, groaznic. Pe psihologic,
eram ok-uț, adică nu mai eram în niciun caz în depresia aia de care vă spuneam în apartamentul din care m-am mutat, dar eram frustrată rău, pentru că eu voiam să ies cât mai repede, să devin din ce în ce mai activă și mă împiedicau aceste infecții la gât și la ochi. Și la un moment dat a venit faza cu salvările, despre care v-am povestit pe lung în partea 1 și nu o să reiau aici. Iar în urma, eu deja aveam programate analizele, data pregătită ca să-mi iau sânge, dinainte să fie problema cu salvările. Așa că o picat numai bine. M-am dus frumos și am făcut analizele și apoi le-am trimis inclusiv acestui antrenor, primul meu antrenor. Nu i-am cerut acordul să-i dau numele, așa că nu-l voi da, dar dacă vreți să aflați cine este, că poate sunteți în zona aia în care lucrează el și are sala acolo, pot să vi-l dau în privat după ce îl întreb dacă pot să fac asta. Bun, vi-l recomand, asta e ideea. Stați așa să mă readun. Bun, am făcut analizele, am aflat că corpul este o rotiță a șobolanului, lucru pe care mi l-au spus 3 oameni distincți, fără să știe unul de altul că celălalt a spus asta. 1. Antrenorul meu, primul antrenor pe care l-am avut, mama, da, are, și asta e enciclopedie, mama mea, așa, și medicul de familie pe care l-am găsit și care am aflat ulterior, după ceva multișor timp, dar nu extrem de mult, că este psihoterapeut integrativ și acum în viața mea are un rol 2 în 1. Și medic și psihoterapeut. Integrativ, atenție, integrativ. Bun. Și toți ăștia 3 oameni, mama, primul antrenor și medicul de familie, au spus același lucru. Ești într-o rotiță a șobolanului care nu se va opri decât dacă schimbăm fundamental stilul de viață. Bine, ok, super. Prima dată am vorbit cu primul antrenor. I-am trimis PDF-ul, în faza e că la momentul respectiv avusese o abordare așa, gen sfârșitul lumii. Adică nu era cazul. Cu mine în momentul ăla nu. Asta e o dexteritate pe care consider că ar trebui să o aibă orice antrenor, să-și dea seama prin instinct și prin umanitate când trebuie să bage tancul, când trebuie să bage pușca, așa, și când trebuie să bage floricelele sau flocirelele, cum spun eu. Bun. Și l-am întrebat la un moment dat, ok, bine, am înțeles, e dezastru, aoleu, murim! Dar, în afară de asta, ce facem noi de mâine ca să, da, că eu oricum, într-adevăr, chiar și dacă am ajuns în punctul ăsta cu sănătatea mea, eu întotdeauna am fost, după perioadele în care mi-am plâns, să spunem, problema, am devenit solution oriented, da? Adică, ok, îmi acord timpul și să dau cu tancul, și să mă condamn, și să plâng dacă este nevoie, dar după aia hai să facem ceva. Nu stăm cu mașina stricată în curte și așteptăm, dăm banii pe Uber, în timp ce mașina stă în curte și în loc să dăm banii la service, îi dăm la Uber, știți? Bun, am numai comparații în capul ăsta. Ok. Și eu atunci eram iarăși ori de-abia trecusem prin antibiotic, ori eram fix după o infecție, deci oricum eram prăfulete, așa. Și am luat legătura, ok, m-am dus la medicul de familie pe care l-am găsit tot așa, am vrut să fie ceva aproape și am intrat în clinica medicală Paladi de aici, de lângă mine, care e tot așa la 3 minute de mers pe jos sau chiar mai puțin, și m-am dus direct la medicul de familie de acolo și am cunoscut o femeie care este în centrul schimbării mele de viață, da? Ok. Iar apoi a trecut foarte puțin timp și am zis, ok, rezultatele analizei avem, am pus holter, m-am dus să mă văd cu antrenorul ăsta nou. Am acordul lui, Train with Raz pe Instagram, Raz Cristian pe Facebook, sector 3, zona Ikea Paladi. Mergeți! Bă, e ceva, nu doar tank pe ceea ce face și pe cunoștințele pe care le are, este tank și pe umanitate, și pe empatie, și pe comportament, și pe inteligență emoțională. Adică pentru ce face el acolo, este exact ce trebuie. Dacă ar fi să fac o comparație între primul antrenor și Train with Raz, o să spun Train with Raz ca să știți că așa îl găsiți pe Instagram, unde postează el cel mai des. Diferența cea mai mare este inteligența emoțională. Încă o chestie pe care vreau să o punctez despre antrenorul ăsta al meu. Există o specie de antrenori la care plătește antrenament individual. Și asta înseamnă că trebuie să stea cu tine pe perioada acelei ore sau o oră jumate, că durează la fiecare, da? Bă, și se duce pe pustii. Îți pune exercițiu, se asigură că faci 2-3 repetări corecte și dispare.
și vine când l-ai terminat să ți-l dea pe următorul. Sau, mai rău, stă numai pe telefon în continuu. Lângă tine, acolo stă numai pe telefon. Bă, una e să-ți răspunzi la un mesaj, să răspunzi la un apel, să stai un pic, dar nu. Alta este, timp de o oră jumate, tu 40 de minute să le petrești scrollând pe telefon. A meu nu face așa ceva. Antrenorul meu, nu. Pe lângă că nu face așa ceva, își mai cere și scuze dacă pleacă să ajute pe nu știu care din sală, în timp ce tu oricum ai pauză și n-ai nevoie de el, că tu respiri, ai pauză. Deci omul e uman și e foarte respectos și are obrazul foarte bine pus la punct. Yeah. Oh. Astăzi, de exemplu, vreau să pierd timpul, vreau să schimb ritmul, atât de simplu. Nu fac periplu astăzi, nu sunt tipul. Astăzi nu iubesc, astăzi nu lucrez. Astăzi o frec, bag un mix, pun căștile și plec. Și mă petrec pe bulevard de mari, nu mă întrec cu nimeni. Nu-s panicat, asta e bine. Ochelari la ochi se știe că azi e despre mine. E bine, nu încerc să te conving, dar dacă n-ai știut, astăzi e soare în loc de frig. Azi, open your eyes, exact ca în filme. Că dacă nu te vede nimeni, tu poți să vezi pe oricine. Azi, nu, să mor, închid telefonul și las mesagerie să-mi pleca pe vârful omul. Așa că domnul, doamna, vă rog reveniți. Azi, faceți-vă că nu mă știți, ia. Azi nu, te rog eu nu, mâine poate facem cum zici tu. Dar azi nu, te rog eu, azi nu suna. Azi nu, te rog eu nu, mâine sigur facem cum zici tu. Dar azi nu. Ne-am înțeles, da? Facem reclamă puternică aici pentru cei 18 subscriberi și pentru cei care fac vizualizări. Apropo, dragilor, nu v-am mai zis chestia asta în niciun videoclip până acum. Băi, un creator de conținut la început de drum. Deci nu aveți idee câtă bucurie este când apare un subscriber nou, un like sau un comentariu sau orice. Sau, băi, nu aveți idee câtă bucurie provocați unui creator de conținut, mai ales la început de drum când faceți chestia asta, pentru că l-ajutați să crească, că altfel o să rămână vocea lui foarte mult timp, adică o să trebuiască să se chinui mai mult decât oricum se chinuie deja ca să crească pe platformele astea. Așa că, dacă tot fac reclamă aici și foarte puțin o să vadă, pentru că încă nu sunt mare influencer, influencer. Așa, dați și voi acolo un subscribe, dați un like, faceți vizualizări, intrați de pe 5 calculatoare. Glumesc, nu. Mai ajunge un subscribe și un like, e perfect pentru algoritmii, tot ce am nevoie pentru YouTube. Bun, momentan. Așa. Hai să trecem mai departe cu reclama. Deci spuneam că antrenorul meu are obrazul foarte bine pus la punct. O să povestesc și cum a fost prima întâlnire. M-am dus în sală, am stat sala foarte mișto, Infinity Sports Arena, pe Balta Albină, un pic mai încolo de Ikea, adică eu de aici, de unde stau eu, fac 20 de minute pe jos, cu Peugeot, adică, așa, și numai bine îmi fac pașii când merg pe jos dus întors. Iar uneori, dacă sunt foarte obosit după sală, iau autobuzul 2 stații și merg 6 minute pe jos în loc de 20. Ei, și m-am dus acolo la Infinity. Jos, la parter, au o sală, mă rog, e mișto, căutați pe net, o să vedeți cum e, dar ne-am așezat la o măsuță acolo, eu m-am dus cu analizele, nu aveam pretenția de la el să fie medic, ferească Dumnezeu, dar m-am dus cu buletinul de analize ca să-mi amintesc să-i spun ce a ieșit la analize și ce se întâmplă acolo. Deci, practic, mie îmi trebuia o sală aproape de mine, nu să fac în niciun caz o oră jumate pe drum dus, o oră jumate întors, sau 2 ore în total, în niciun caz. Bun. Și am stat de vorbă despre istoricul meu, m-a ascultat cu mare blândețe și mare răbdare. Mi-a spus ce poate el să facă pentru mine, mi-a spus limitele și cum consideră el că se întâmplă un slăbit sănătos. Mi-a zis din start că nu este de acord cu a slăbi mai mult de 5 kg pe lună pentru că e un ritm prea alert și înseamnă că mergem pe înfometare, dar că s-ar putea să mi se întâmple la început să slăbesc 5 kg pe lună pentru că, după cum cred că știți și voi, la început, când pornești de la o greutate mare, în primele 2 luni sau în prima lună se duce mai repede, se duce apa, nu se duce grăsimea, atenție. Nu o să intru în detalii pentru că, deși știu la nivel principial ce înseamnă 1 kg de grăsime, încă nu am dexteritatea necesară în limbaj să explic exact cum se întâmplă slăbirea unui kilogram datul jos a unui kilogram de grăsime efectivă. Mergeți la el, că vă spune el. Și mai am un antrenor pe care o să vi-l recomand dacă sunteți din Timișoara cumva. Așa.
Și am discutat, mi-a zis care sunt, la ce așteptări pot să mă expun, ce așteptări să mă fac. Eu nu am pornit drumul ăsta cu mersul la sală și cu schimbarea de viață cu ideea că să slăbesc între 3 și 5 kg pe lună. De data asta am decis eu personal să am altă așteptare, și anume așteptarea să slăbesc. Punct. Nu 1 kg pe săptămână, nu 2 pe săptămână, nu 500 de grame pe săptămână, nu 1 kg pe lună, nicio cifră, doar să slăbesc, în ritmul pe care am avut încredere că corpul meu și-l va găsi. La început, într-adevăr, o mers repede, pentru că să pleci de la un surplus caloric pe care eu îl făceam cum? Cu o singură masă pe zi, una singură, dar masa aia, fast food. Și nu mă refer la fast food, o chestie de 1000 de calorii, mă refer la o bombă calorică de peste 3000 de calorii. Ok. Sau, dacă nu fast food, altceva, dar prostii, asta e ideea. Cumpărate de prin Carrefour, de prin oriunde, da? Glovo, etc. Corpul meu venind în contextul ăla în care mânca atât de mult, atât de multe prostii, că de fapt, tu când mănânci un meniu de fast food de 3000 de calorii, e un fix-pix, ca volum, ca orice, e fix-pix și nutrienți ai acolo cât să leșini în pat, cum era să li se întâmple. Apropo, paranteză, disclaimer, nu este o problemă să mănânci fast food din an în Paști, să-ți faci o doleanță, să-ți asculți, cum ziceam eu în partea a doua, fetița de la metrou care voia la Mac, adică tot eu, depresia mea. Și acum mai mănânc fast food foarte rar. Și când vorbesc cu corpul meu și îmi dau seama că este un moft și îmi dau seama de unde vine moftul și nevoia aia. Și dacă am identificat moftul și nevoia, am voie să dau continuu pe Glovo și să-mi comand fast food. Dar știu la ce mai expun. Că după aia îți fac retenții de apă, a doua zi pe cântar o să fie 2 kg în plus, dar acele 2 kg în plus dispar în alte 2 zile pentru că se elimină retenția de apă și toți tămpenile alea, carbohidrații aia proști care ți-au frecat tot sistemul și progresul, așa, și după aia mă repun pe picioare. Numai că înainte făceam altceva. Ok, luam fast food azi, problema este că luam și mâine și poimâine și peste 4 zile și peste 5 zile și mâncam prost și peste săptămână și după așa și atunci nu mai aveam cum. Deci, aia nu-i. Disclaimerul este așa. Întotdeauna contează preponderența, ponderea. Una este să mănânci preponderent sănătos și să-ți faci o doleanță o dată la o lună, o dată la 2 săptămâni sau pentru cei care s-au început de drum o dată pe săptămână. Da, la mine începutul ăsta de drum cu o dată pe săptămână doleanță nu a existat. Am mers direct în doleanțe mai rare decât atât. Bine, era și o situație disperată, ci drept. Asta înseamnă că preponderent tu vei deveni un om sănătos. Că ai grijă și în marea parte a timpului ai grijă ce bagi în tine, nu te tratezi ca pe un coș de gunoi, cum mă tratam eu înainte. Și mai este partea în care mănânci fast food sau mâncare nesănătoasă 5 zile pe săptămână și 2 mănânci salată. Cine o să câștige asupra sănătății? Fast food-ul, mâncarea nesănătoasă o să câștige, da? Bun, asta e paranteza. Acum, Doamne ajută să-mi amintesc eu despre ce vorbeam. Da, antrenorul. Ok. Și am pornit cu așteptări 0 de la mine, pentru că știam că în încercările mele anterioare porneam așa. Când n-aveam antrenor, nu aveam pe nimeni. Eram eu cu mine, eu centram, eu dam cu capul. Începeam cu rețeta pe care o știam. 4 zile, mâncat sănătos, tralala, a 5-a zi, bang! Boom Burger de pe Glovo. Ferească, vă rog, deci nu comandați la Boom Burger. Glumesc, faceți ce vreți cu viața voastră. Normal, fiecare are libertatea. Că eu când mi-am calculat câte calorii avea meniul de la Boom Burger pe care îl adoram și am văzut că are 3800 de calorii, am zis că ok. Ce, o porție de cartofi, un burger, cola zero, all the time și maioneză cu usturoi. 3800 de calorii. Iar carbohidrați de aia proști, nu mai zic cât erau, că erau peste 100. Asta e ideea. Dintr-o singură masă. Ce peste 100? Nu. Erau peste 150. Știu că eram șocată și mă gândeam că la câți carbohidrați trebuie să mănânc eu acum pentru rezistență la insulină. Eu cu un meniu de ăla îmi făceam carbohidrații pe o săptămână. Ok. Că la rezistență la insulină e altă discuție, dar nu intrăm acolo, dar nu poți să mănânci carbohidrați cât vrei tu și când vrei tu și cum vrei tu. Bun.
Și omul mi-a explicat cum lucrează el, cum funcționează, ce așteptări are el, care sunt limitele lui de toleranță și normale. Iar apoi mi-a arătat cum e în sală. M-a dus la etaj, am văzut sala, aparatele, care-i vibe-ul. Era foarte grijuliu, adică inteligent emoțional. Îmi spunea că, băi, o să fie și perioade în care o să fie aglomerat. Ai o problemă cu asta, cu faptul că o să fie mulți oameni pe lângă noi. Uite, că sunt... Adică, un om care îți expune din start realitatea, ca să știi la ce să te aștepți, îi și pasă de ce simți față de acea realitate și întreabă, ca să știe, pentru că pentru el este important să știe, dacă fata asta, de exemplu, nu vrea să stea în mulțime, nu vrea să fie văzută neapărat sau o deranjează stimulii sau... aglomerația o precipită, îi dă un trigger, el ca antrenor trebuie să știe asta, ca de fiecare dată când e aglomerat să știe să aleagă în sală un colț mai retras sau un aparat în jurul căruia nu sunt o groază de oameni. De exemplu, zic, așa cred că este și în logica lui dacă stă să-și o desfacă în bucăți, da? Deci întrebări de astea pe care, din punctul meu de vedere, un antrenor e necesar să le pună, ca să cunoască omul și să știe cu cine urmează să lucreze, că până la urmă urmează să lucrezi cu un om 1 la 1, adică să creează o relație extraordinar de strânsă între client și antrenor. Și spun asta și din propria experiență, pentru că am lucrat cu elevi atâta timp, 3 ani de zile, am predat 1 la 1 oamenilor cu vârste cuprinse între 3 ani și 55 de ani. Și știu ce relații dezvolți cu omul care ți intră în sală și vine acolo ca să-l ajuți să obțină un rezultat. Bun. Foarte tare, băiatul e foarte tare, adică dacă stați în zona asta, nu neapărat că să stați lângă Ikea, în zona asta, ce înseamnă sector 3 în perimetrul ăsta, chiar dacă vă ia să veniți cu autobuzul jumătate de oră, cum îmi ia mie 20 de mers pe jos, eu v-aș recomanda să dacă e distanța de o oră și ceva cu mijloc de transport, e nasol, dar dacă e jumătate de oră cu autobuzul, eu în locul vostru aș face un efort pentru asta. Bun. Și a doua zi ne-am apucat, am intrat în pâine. M-am dus, am început ușurel. Inclusiv când eu credeam că pot mai mult, el nu mă lăsa să pot mai mult. Pentru că chestiile astea se construiesc treptat. Nu te bagi și te duci la sală și gata, dă-mi, te rog, greutățile de 40 de kilograme să fac o de asta. Nu merge așa. Am luat-o treptat. Și în timp am tot crescut rezistența, dar ușurel, și pentru că el știe foarte bine ce face și are și un radar de ăsta foarte bun la expresiile faciale ale omului, la felul în care se comportă în timpul exercițiului, ce spune în timpul exercițiului, cum se simte în general, îl vede, își dă seama dacă este potrivit ceea ce s-a întâmplat, dacă se poate crește intensitatea, dacă se poate scădea intensitatea, plus că de la el, pe parcursul antrenamentelor, am aflat o groază de lucruri foarte prețioase și valoroase despre sănătate și despre cum să abordez exercițiile la sală în mod sănătos, inclusiv cum decid câte repetări fac, cum îmi ascult corpul, cum iau pauza, ce înseamnă pauza la sală, pauza între exerciții și nu că așa, că vreau eu neapărat 30 secunde, că altfel nu crește mușchiul. Nu, bullshit. Așa. Omul e tank, asta e ideea. Din punctul meu de vedere. Și o să vedeți că este dacă vă duceți să lucrați cu el. Și foarte de treabă. Băiat de treabă ca lumea, nu așa? Foarte glumeț. El tot spune uneori că face glume proaste. Nu e adevărat. Deci inclusiv glumele alea pe care el le consideră proaste, eu nu mai pot de râs. Chiar îs bune și omul chiar e de treabă. Ok. Acum, deci asta e cam story time-ul. Eu am început sala, ok, în același timp psihoterapia, pentru că puți! Și m-a ținut pe lungimea de undă. Ce a spus medicul meu de familie când eu m-am apucat de sală și de toate schimbările astea deodată? Este așa. Mălina, ca să fie ceva sustenabil și ca să nu faci un relapse groaznic, îți trebuie psihoterapie integrativă. Nu de alta. Ca să fii sustenabil pe termen lung. Vedeți ce am zis la început? Eu am mai încercat așa, fără psihoterapie ca lumea, făcută ori cu de ăștia, v-am zis, 250 de lei și pleci de acolo leșinat, pe jos pe 3 cărări, așa, sau fără psihoterapie și doar cu acțiunile în sine. Și m-a ținut, m-a ținut așa de bine până am ajuns la 99,5 kg. Deci, mănsărdica contează când vii și dai cu tancul în toate obiceiurile tale vechi.
Că eu asta am făcut, am dat cu tancul, am intrat cu toată armata în obiceiurile vechi. Și o trebuit să distrug toate dependențele toxice, într-un timp foarte scurt. Și vă reamintesc ce v-am spus de 11.000 de ori, dar e foarte important, când am intrat pe medicamentația pentru somn, am aflat că dependențele nu se distrug, nu dispar, ele se înlocuiesc. Și înlocuind toate dependențele alea de un stil de viață nesănătos, am reușit să mă țin martie, aprilie, mai, iunie, iulie, 5 luni și un pic în stilul ăsta cu totul diferit de viață și nu că niciodată n-am reușit atât de mult timp să mă duc la sală, să mă țin de sport, etc. E prima oară când mă țin atât de ok de asta. Și nu că 5 luni, aproape 6, nu știu ce. Ăsta este noul meu stil de viață. Ăsta este noul meu I am. Și e atât de fain, vă zic, cum te trezești dimineața, băi, te trezești, alt om. Bine, o pauzică și ne întoarcem. Noi am rămas la psihoterapeut, că și aici este un story time scurtuț, apoi o să-l facem cronologic recapitulare și apoi mici ponturi, tips and tricks și o să încheiem la final, o să vorbim despre reason why, să știți. Reason why. Why do you want to lose the weight? Why do you want to be healthy? Can you be healthy? Do you have reason why? Enough powerful? Eventually? Că dacă n-ai, țapă. Pot să gândesc cu voce tare că nimeni nu mă vede, nimeni nu mă crede, nimeni nu mă aude. Sunt un oarecare. Pot să rulez un film seara la plimbare, pot să desfac o bere când e soare, pot să mă urc în tren și să o iau spre mare. A doua zi să mergem prin Brașov să căutăm cazare. Pot să nu am o cale clară de orientare, la cota 2000 cu toți tovare și călare. Pot să mă culc să mă trezesc în alte dormitoare, cu fel de fete doritoare, un fel de meci în deplasare. Pot să le scriu la fiecare o scrisoare imediat ce ajung acasă la bucare. Pot să bat la ușă la vecinul, să-l întreb cum e vinul, dacă e mai bun ca primul, că am închis iar magazinul. Pot să fac asta non-stop, o să cutrere peste tot când stau pe loc. să par neserios sau așa. Azi nu te rog, eu nu. Mâine poate facem cum zici tu, dar azi nu. Înțelege că nu mă pot. Azi nu te rog, eu nu. Mâine sigur facem cum zici tu, dar azi nu. Deci ce făceam noi aici? Vorbeam despre antrenori și psihologi. Și psihologa, cum v-am spus, medicul de familie, de fapt, atunci nu știam încă că este psiholog. M-am dus frumos, eram cred că la al 4-lea sau a 5-lea control, vizită, whatever. Și mi-a spus chestia asta, că ar trebui să încep un proces de psihoterapie integrativă, ca rezultatele astea să rămână sustenabile în timp și să pot să am perseverență, să continui. Și mă sfătuiam, vorbeam și cu colega mea, Loria, despre asta, că după că am fost într-un concediu medical de 3 săptămâni în care am început toate schimbările astea și ziceam că, când te întorci, s-ar putea să o iei pe căprării, pentru că revii la sistemele vechi, la calea bătătorită pe care o ai în cap, nu? Că așa știe creierul să se comporte. Bine, noi, pentru că compania în care lucrez este ghidată de o misiune foarte clară și oamenii care sunt acolo chiar cred în misiunea companiei, avem mulțișor oameni în burnout, cărora le este greu să iasă de acolo. În fine, și vorbeam cu ea că dacă revin în același flux după 3 săptămâni, o să fie rău. Eu oricum, inițial, la concediu la medical, mă gândeam că va fi minim o lună. Prima dată am spus 2 săptămâni, după aia am prelungit la 3 și după aia am zis, hai să mă întorc să văd ce se întâmplă. Bun, și medicul de familie mi-a zis de psihoterapie integrativă, că asta mi se potrivește la momentul actual, în situația mea actuală, iar la al câtelea control era ăla, îi zic că, domnule, am găsit 4 nume până acum. M-am uitat, eu mi-aleg, cum v-am mai zis undeva prin serie, oamenii pe care îi plătesc să mă ajute, îi aleg după rezonanța pe care o am cu fața lor la prima impresie pe social media. Mă uit la poza lor, dacă nu rezonez, nu mă duc. Pentru că de multe ori mi s-a confirmat când m-am dus, dacă n-am rezonat din prima cu fața lor într-o poză, n-am rezonat nici în realitate. Colaborarea a mers scurt timp și după aia, bye. Și zic dacă n-are recomandări, pentru că nu, din ăștia 4 pe care i-am găsit eu, nu fac eu click, nu merge. Și asistenta din cabinet a început să râdă. Și
normal, era pe stilul, what the fuck, scuzați franceza iar, ce se întâmplă? Și da, păi ea, medicul de familie, era și psihoterapeut integrativ. Așa, dar eu când s-aud chestia asta, Doamne, păi dacă știam, păi începeam de atunci de când ne-am întâlnit, că tra-la-la, nu știu ce. Și într-adevăr, doamna doctor e pe sistemul că nu spune din prima chestiile astea și nu se autorecomandă pentru că nu vrea să încurce capra cu varza și vrea să se asigure înainte că poate fi un spațiu safe între pacient și ea sau client, dacă e în cazul psihoterapiei și are limitele ei personale de toleranță, limite etice, limite fantastic de frumos spuse. Și cu argumente și cu toate detaliile de care ai nevoie când îți pui o limită. Asta mi-a plăcut din prima la ea, felul în care mi-a descris cum construiește ea un proces terapeutic, iar la prima ședință mi-a și făcut niște cadrări despre asta, mi-a zis impresiile ei asupra unui proces terapeutic făcut cu mai puțină etică decât ar fi normal să fie făcut și m-am regăsit în poveștile respective pentru că am trecut prin psihoterapeuți de genul. Nu este primul meu rodeo la psihoterapie, dar este primul meu rodeo fain la psihoterapie, care chiar simt că mă ajută cu fiecare ședință care trece. Înainte eram pe stilul, poate dacă mai trec 3 luni, descoper America, hai că mai aștept, mai am răbdare. Și tot timpul aveam impresia că problema e la mine. Nu, era la procesul terapeutic. Pentru că până la urmă vorbim despre o meserie aici, despre o formare, vorbim despre oameni care trebuie să știe ce fac. Și de multe ori problema este la prestatorul de servicii, nu este doar la pacient. Se poate întâmpla să fie și la pacient. În același timp, eu cred că fiecare își găsește psihoterapeutul cu care rezonează, chiar și după 20 de încercări poți să ți-l găsești, pentru că nu este simplu să ajungi să faci click cu un psihoterapeut ca lumea. Bun, și am început procesul și, cum v-am zis pe parcursul seriei, datorită ei și împreună cu ea, am găsit-o pe fetița de la metrou, adică am dat o formă finită depresiei mele. În același timp am descoperit cine sunt, ce vreau, ce pot, ce merit. Așa, și am descoperit acele 4 ajutoare ale Mălinei Generalu, care sunt în ordinea lor Xena, Mama Dragonilor, The Mother of Dragons, Cerasela și Mălina Violonista. Mălina Generalu este aici, pe YouTube. Iar fetița de la metrou e depresie. Și găsim cele 4 supereroine care sunt practic aliniate cu niște arhetipuri. Mi-am deblocat din nou puterea. Mi-am luat toate puterile înapoi și conștientizând ce vreau și ce misiune am și amintindu-mi de fapt ce misiune am și concretizând-o din ce în ce mai tare, adică dându-i o formă din ce în ce mai specifică, potrivită cu perioada în care mă aflu acum, mi-am găsit inclusiv reason why-ul pentru a duce procesul ăsta de stăbire să fie sustenabil și să mă țin de el pe termen lung. Practic, eu când m-am apucat de psihoterapie, mergeam la sală și începusem cu alimentația și chestiile astea. Apropo, Train with Raz pe Instagram, da, face și planul alimentar, este și tehnician nutriționist, mi-a făcut un plan alimentar care m-a ajutat foarte mult pentru că m-a educat efectiv acel plan alimentar. Cu ajutorul acelui plan alimentar, eu acum nu-l mai respect așa cum este dat acolo, pentru că l-am respectat suficient de mult încât să-mi fac educația. Și dacă vreau să iau alt plan alimentar nou de la zero, pot să-i cer oricând asta, iar prețul este, super ok, inclusiv pentru antrenamentele în sală, inclusiv pentru planurile alimentare. Bun. Și revenim la psihoterapie. Da, psihoterapia practic mă ține pe linia de plutire, pentru că în primul rând, eu acolo validez anumite lucruri pe care le-am trăit sau anumite lucruri pe care vreau să le fac și găsesc și înțelegere, găsesc și fermitate când este cazul, dar găsesc un om, din nou zic, deși repet a mia oară, care știe ce face și de la expresiile faciale și de la felul în care se comportă când intri în ședință, până la felul în care se comportă ca să încheie ședința bine, să-ți închid bucla. De exemplu, am avut o ședință în care intrase în film la final spre gândurile suicidale, cred că era a 3-a sau a 4-a, că eu nu voiam să intru în subiectul ăla, adică încercam, mai mult îl negam că eu am avut tendințele alea și aveam senzația, îl tratam așa superficial, că am avut și eu niște gânduri, ce?
până mi-am dat seama că stai puțin, că gândurile alea, chiar dacă sunt mici și chiar dacă nu au dus la acțiune concrete, în sensul chiar să am o tentativă reală, sunt pe bune. Ei, și ce s-a întâmplat? Intrasem spre final în discuția asta pentru că întrebam în contextul ăsta cu pastilele de somn și așa, dacă ar trebui să-i spun și psihiatrului, tipul la care tot i-am trimis pentru pastilele de somn, că au existat cândva aceste gânduri. Și da, m-au trimis din start, mi-a zis la următorul control neapărat îi spui, sau poți să-i spui și acum, îl suni, dai mesaj, etc. Pentru că el va decide într-adevăr dacă sunt periculoase acele gânduri și dacă într-adevăr se duc spre tentative sau sunt niște gânduri tranzitorii umane, normale, pe care toți le avem. Și sigur că și ea putea să-și dea seama de chestia asta, dar apropo de respectul față de meserie și față de profesionalism în general, a preferat, ca un om etic ce este, să-mi spună că psihiatrul dă verdictul final. Chiar dacă ea putea să-și dea seama de chestiile astea. Și nici măcar nu mi-a spus din start. Până nu m-am dus la psihiatru și am confirmat și cu el că sunt gânduri tranzitorii umane și că au venit într-un context anume cu nuanțe și este normal ca asta să fi fost o nuanță în perioada aia nașpa rău în care am fost, nu mi-a zis direct ea chestiile astea. Mi le-a confirmat după ce a confirmat psihiatrul. Bun, și când am plecat de acolo, ca apropo de cum închei ședința și cum închis bucla, eu am început discuția, m-a luat o durere de stomac. Automat durerea de stomac venea cu greață și cu nevoia de a merge urgent la baie, dar în momentul în care am început subiectul ne îndreptam spre final și m-am ridicat și vreau să plec și eu zic, nu, trecusem de 2 ore și m-a ținut acolo până s-a asigurat, ședința aia a durat aproape 2 ore jumate, ceva de genul ăsta. M-a ținut acolo până o văzut, inclusiv pe limbajul meu corporal, că sunt suficient de ancorată încât să plec de acolo fără răni supurând. Nu era ca și cum dacă plecam de acolo leșinam pe stradă. Da? Că sunt psihoterapeuți care, da, te văd că ești în proces deschis și cu o chestie care abia au ieșit, au făcut explozie în ședință și pentru că s-a terminat timpul, s-a terminat timpul, vorbim data viitoare. Nu era ca și cum mă aflam într-un pericol, vai, mamă. Mi-a părut anxietatea, dacă intrasem în subiectul ăla, incontrolabil. A părut din cer, o picat pe mine fix când am intrat în subiectul ăla. Și sunt psihologi care, da, s-a terminat timpul, s-a terminat discuția. Ei, eu eram și ultima, ce-i drept, deci avea timp să se asigure că totul este în regulă. Eram ultima pe seara respectivă și am stat de vorbă și m-a ținut acolo până și-o dat seama că sunt suficient de calibrată încât să încheiem ședința și sunt suficient, adică mă duc acasă și nu mă duc acasă cu alea supurând și îmi vine să-mi bag capul într-un leghean de McDonald's sau alte chestii, da? Foarte mișto. Deci tipa e... Da. Repet și la ea, pentru că astăzi este o defilare a specialiștilor la care eu am apelat. Dacă vreți să începeți un proces de terapie integrativă ca lumea, puteți să vă duceți să încercați cu ea. Din nou zic, nu toată lumea rezonează cu orice psihoterapeut, e posibil să rezonați, e posibil să nu, dar eu, în sinea mea și pentru că asta a fost experiența mea după mulți alți psihoterapeuți testați și experiențe dezamăgitoare, că slabe șansele să nu rezonați. Dacă sunteți oameni așa care, dacă rezonați cu mine, 90% o să rezonați și cu ea. Cel puțin 96% sunt șanse să rezonați și cu ea. Face și online, face și cu prezență fizică. Eu mă duc cu prezență fizică de cele mai multe ori, dar când m-am simțit, de exemplu, obosită sau aveam febră musculară mare de la sală sau eram obosită după efortul pe care îl depun în compania cu care colaborez, că eu am vinerea seara la 6:30 terapia, am făcut și online. Tocmai pentru că eu simțeam că mi-e mai comod să stau acasă în ziua respectivă. Deci nu trebuie să fiți din București ca să începeți cu ea lucru. Iar ca zonă, este tot în zona asta a sectorului 3, dacă ceva, vă auziți cu ea, în zona sectorului 3. Nu o să dau nici locații exacte, nici nume pe YouTube, îmi puteți scrie în privat și cu acordul ei, după ce îi prezint persoana care m-a contactat în vederea recomandării, vă dau contactul ei, numele și numărul de telefon. Bun. Așadar, haideți să facem o recapitulare până aici. Am avut așa, probleme de sănătate, nu o să intru în detalii ce mai aveam în afară de rezistența la insulină, dar multe chestii. Am descoperit că am și un deficit de vitamina D genetic, adică e atât de mare încât o să-mi ia ani de zile să-l reglăm. Vitamina D, când este atât de joasă, și nu neapărat atât de joasă, când este chiar
mai ok decât cum sunt eu, dă foarte multe probleme, inclusiv cu depresia, cu anxietatea, inclusiv dezechilibre în corp, probleme care se pot dezvolta în organism de sănătate foarte nasol pe viitor. Aveți grijă mare cu vitamina D, vă rog eu mult, ăsta e un sfat pe care îl dau asumat, nu trebuie să fiu medic să vă zic asta. Când mergeți la analize de sânge, cereți și analiza de vitamina D și dacă aveți stări ciudate, amorțele, amețeală, multe inflamații în corp, pofte inexplicabile, faceți inclusiv indicele HOMA, adică vorbiți cu medicul de familie să vă dea tot panelul care este necesar pentru a depista rezistența la insulină, că nu e doar indicele HOMA, mai este o chestie HbA1, ce nu știu cum te numea așa, v-am zis, nu am pregătit pentru azi. Și aflați ca lumea, adică dacă tot vi se ia sânge, să cereți analizele cele mai relevante pentru simptomele voastre. De asta e important să găsiți un medic de familie sau un medic generalist care poate vedea corpul în ansamblul lui. Bun. Adunare de idei, pauză. Pauză. Fidget spinner-ii cercelul ăsta pentru mine. Bun. Da, de fapt nu, cât îmi adun ideile mai băgam o pauză că 13 minute. Ia. Astăzi, numai să nu sun, să înțeleg că ai numărul, îți vine ca cu rețeaua, înțelegi? Nu, te rog eu azi, dacă nu e disponibil, nu, măcar azi, te rog eu mult. Astăzi e exact cum a zis Chirilă, nu azi, nu, n-am chef azi, nu, azi nu. Câți bani ai? Poate mâine, e bun, dar vorbim mâine, nu putem să vorbim acum. Dar azi nu, pur și simplu înțelege că nu mai pot. Astăzi mi s-a acrit, gata, nu mai vreau să vă văd pe niciunul. Să moară Bibi, trag 3 unul după altul, numai care îți fac în ciudă. Înțelegi ce zic? Nu ai cum să vorbi. Nu, azi, te rog eu mult, nu mă căuta. Asta e, dacă, bă bune, trebuie să înțelegi odată și odată. Nu se poate, nu, așa nu se poate, nu mai țin. Și dacă mâine, sau vrei tu să mă suni încă o dată, mai zic și a doua oară. Mâine poate, mâine vorbim. Cam așa sună în capul meu, înțelegi? E ocupat, sunt ocupat. Da, mă, da, sunt ocupată cu mansarda, cu sala, cu terapiile, cu mersul la cosmetică, cu mersul la manicură, cu grijă față de mine și respect de sine, da, țapă, nu mai sună telefoanele, nu mai, gata. Bun, hai să luăm, vreau să închid bucla cu specialiștii la care am apelat. Până acum, ce am avut? Am avut așa. Antrenor care este și tehnician nutriționist, de asta nici n-am mai avut sens să merg la vreun nutriționist separat sau la vreun diabetolog. Avem psihoterapeut care este și medic de familie, deci până acum avem 4 în 2, da? 4 oameni în 2 oameni. Și avem terapeut cranio-sacral care închide bucla asta cum? Armonizând ceea ce eu lucrez la mansardă, în psihoterapie și cu mine însămi acasă, cu sportul și schimbările stilului de viață, renunțarea la sedentarism și tot ce înseamnă asta, echilibrăm fascia, echilibrăm corpul, durerile, compensările. Terapia craniosacrală, nu o să stau foarte mult pe asta, pentru că este un domeniu extraordinar de fain și complex. Nu pentru pacient este complex, pentru terapeut este complex. Pacientul are doar beneficii și el trebuie să stea acolo și să se relaxeze în timpul terapiei pe o masă de masaj. Mișcările sunt foarte fine. Terapeutul ascultă fascia și găsește în corp dezechilibrele și organele care au nevoie de ajutor în acel moment și prin mișcări fine echilibrează sau calibrează fascia. Nu o să mai intru în detalii pentru că nu vreau să vorbesc prostii în sensul în care să nu le explic destul de coerent și concret. Terapeutul craniosacral al meu în sectorul 3 este Silvia Corneci, o găsiți pe Facebook. În același timp, dacă vreți să luați legătura cu ea, îmi puteți scrie mai întâi mie în privat, ca să fac introducerea între voi. Stă în apropiere de mine și tocmai de asta, când am aflat că stăm aproape, care a fost povestea? Ea este și traducător la cursuri de terapie craniosacrală și de osteopatie și probabil și alte chestii de genul ăsta din sfera asta terapiilor pe corp. Și mama mea, făcând și ea în continuare specializări, supra-specializări, ultraspecializări, pregătiri, chestii, etc. în osteopatie, dar mama mea este în Iași, s-a întâlnit cu Silvia la aceste cursuri în care Silvia era pe post de traducător, de translator.
ceea ce înseamnă că asta e un mare plus din punctul meu de vedere, pentru că fiind pe lângă specializările ei și faptul că este terapeut, tot mergând la atâtea cursuri non-stop ca să traducă, ea își face un refresh constant la toate cunoștințele și mai adaugă și încă una, și încă una, și încă una, și încă una, fiind acolo pe poziție translator și automat practicant, că ea face asta în viața ei, da? Terapie cranio-sacrală. Bun, și cum am aflat că este aproape de mine ca locație, ea că locuiește aproape de mine, eu m-am dus prima dată la locația în care face terapie, nu la ea acasă, într-un apartament care este făcut pentru asta, cred, un apartament în care ea activează, acolo își desfășoară serviciile. Și am fost, nu mai știu, cred că de 2 ori acolo, sau de 3 ori. La un moment dat mama era în București și avea curs, la care, guess what, Silvia era translator. Așadar, noi stabilisem că în sâmbătă aia, după ce se termină cursul, merg cu mama, cu tot, la ea, la cabinetul respectiv, în apartamentul respectiv, unde face terapiile. Și discutând la curs mama cu ea, au aflat că eu stau unde stau. Și că ea stă la 5 minute cu mașina sau ceva de genul ăsta și vreo 15 de mers pe jos. Și are o masă portabilă, mare, din aia, masă de masaj, cu care mai merge la unii oameni de care este apropiată și care sunt în zona ei, merge cu masa aia și vine la ei acasă. Pentru mine asta a fost un mare plus, pentru că până la cabinetul respectiv făceam pe drum o oră, dus o oră întors, o oră și 5 minute, o oră și 10, depinde. Și, într-adevăr, investeam pe drum 2 ore și ceva, dar nu mă deranja asta pentru că fac în weekend terapia, tocmai ca după să fiu sigură că am libertatea să mă relaxez și să las ceea ce a lucrat să se așeze în mine, că dacă aș face terapia cranio-sacrală dimineața la ora 8 într-o zi de vineri, când eu la ora 9:30 intru în full foc, nu-i bine pentru creier și terapia cranio-sacrală nu funcționează așa. Să intri în stres maxim imediat după ce termini. Ei, și de ceva vreme vine la mine acasă, ceea ce îmi place foarte tare, pentru că economisesc timp pe care înainte le investeam pe drum, deși nu era o problemă pentru mine, este o economie de timp. Foarte mișto, foarte, foarte mișto. Și am închis bucla cu specialiștii cu care colaborez acum, da? Deci sunt 3 oameni foarte faini. Puteau fi 5 sau 6, dar am găsit medicul de familie care e psihoterapeut și antrenorul care e tehnician nutriționist, ceea ce este fantastic pentru mine. Și cam asta s-a desfășurat în ordine cronologică, cum am găsit și cum am început chestiile astea. Și acum, primul lucru pe care l-am făcut după ce am ieșit din sală, după ce m-am văzut cu Train with Raz pe Instagram, da? Raz Cristian, am intrat pe Instagram și am dat unfollow la toți pseudo-nutriționiștii și pseudo-antrenorii care promovează slăbitul cu clătite cu Nutella și dau sfaturi din astea fără nuanțe și context. Pentru că în domeniul ăsta nu poți să dai sfaturi pe social media fără să specifici nuanțele, contextul sau măcar un disclaimer acolo. Dă, frate, un disclaimer. Bă, nu urma sfatul ăsta dacă ai obezitate gradul 2 și sigur ai și alte boli, nu-l urma. Lasă-i pe aia care vor să slăbească 3 kg și sunt normoponderal, dar vor ei încă 3 kg să slăbească clătite cu Nutella, nu tu. Nu fac disclaimer oamenii ăia la care am dat unfollow, nu fac disclaimer, ei aruncă sfatul și îl lasă acolo să cadă, să pice de pe blog. În același timp, fiecare decide pe cine ascultă. Eu atâta vă sugerez să aveți discernământul pâlnie, să aveți discernământul fantastic de bine înrădăcinat în momentul în care decideți să urmăriți un influencer de ăsta, nu influencer, sau un antrenor pe bună dreptate, care are și studii, dar care o ia pe bărării. Vă dau un exemplu. Nutriționist, da? Nutriționist. Experiență reală, poveste reală. Cu cineva nu apropiat mie, extrem de apropiat mie. Mă refer legătură de sânge, da? Cumpărăți, ca să-ți faci aportul de proteină, cumpărăți de la Lidl batoanele alea proteice, cred că știți la ce mă refer, sunt niște batoane proteice la Lidl foarte bune la gust. Îs dulci. Cu ciocolată albă, cu tot felul, cu căpșuni, cu caramel, cu așa, nici nu zici că e baton proteic, zici că e ciocolată. Eu din ăla mănânc cam o dată pe lună sau mai rar decât atât. Când trec prin Lidl îmi mai iau și eu din ăla ca să fie mai cheat dessert, să spunem așa. Dessert e deșertul. Așa. Bun, scuzați brain down. Cum să recomanzi tu nutriționist, mă? Deci nu acolo studii la mijloc.
Cum se recomandă unui om care are rezistență la insulină sau alte probleme în corp și trebuie să slăbească, să mănânce grahaturile alea constant? Și budinca proteică de la Lidl, cât de mult, dacă se poate zilnic. Mie antrenorul mi-a introdus în plan nutrițional budincă proteică de la Lidl una pe săptămână, pentru că știa că consum și că îmi place și era ok una pe săptămână. Cum să recomanzi tu omului să mănânce cacaturile alea, scuzați iar franceza, nu contează cât de des, se poate și zilnic. Băi, tataie, băi, nutriționistule care ești, du-te în Lidl, ia un baton de ăla și citește eticheta, mamă, că e ceva rău. Adică dacă mănânci de aia sau mănânci Ferrero Rocher o cutie întreagă, e the same shit, dacă nu chiar mai rău să mănânci batonul ăla, ca cum ai mânca o cutie de Ferrero Rocher. Deci mare grijă pe cine ascultăm și mai ales mare grijă în cine aruncăm cu bani. Aici fac un apropo la agariciul ăla despre care vă povesteam în partea cealaltă, în partea 5 din serie. Nu aruncați cu banii în oameni care n-au nicio legătură, n-au niciun contact cu pământul, nu sunt ancorați în realitate. Poate să fie să aibă 70.000 de școli și 20 de milioane de diplome. Dacă aberează, folosiți-vă discernământul și nu mai aruncați cu banii în ei. Aia se numește aruncare de bani. Când îți dai seama că omul e pe pustii și tu continui să-l plătești pentru prostiile pe care ți le spune. Nu este de joacă cu slăbirea și cu sănătatea. Nu este de joacă. Bun, deci, ce am făcut? După ce m-am dus și m-am văzut cu antrenorul, mi-am dat seama că omul are scaun la cap din prima și s-a dovedit pe parcursul acestor 5 luni că are scaun la cap și că știe ce face. Și am dat unfollow pe Instagram și pe TikTok și peste tot pe unde am găsit de ăștia amețiți, le-am dat unfollow tocmai ca să nu mai influențeze subconștient sau conștient, pentru că orice absorbim din social media influențează procesele noastre și schimbările noastre, da? Apoi, ce am făcut? Mi-am închis contactele. În ce sens? Știți oamenii ăia care știu ei mai bine ce ai tu de făcut și tu te duci, de exemplu, să spui, nu știu, te plângi de ceva, spui o chestie, dar nu că ți-i rău sau că trebuie neapărat tu ceva, nu, pur și simplu spui o chestie și vine ăla și spune, da mă, normal, pentru că uite așa trebuia să faci și nu știu ce și vine cu atitudinea aia super, dă-i să sune. Așa mi-am luat la revedere. Eu oricum sunt o persoană care nu contactează de obicei. Eu răspund când sunt contactată, am foarte puține persoane pe care le contactez cu de la mine putere. Și alea foarte puține persoane, nu doar că am încredere în ele, mă consider apropiată sufletește de ele. În rest, eu oricum nici înainte nu contactam oamenii ca așa mi se trezea mie, dar ăia care nu aveau stilul, nu se pliau pe stilul meu și pe perioada vieții în care eram și cei care dădeau sfaturi gratuite, știți, mai este o specie. Eu sunt, să zicem, Mălina, da? Sunt praștii, vai steaua mea, mătărei, nu știu ce cu viața mea și îți dau ție sfaturi despre cum sunt mai târâi. E bombă. E ca și cum iei sfaturi de management de la un om a cărui echipă este praf sau ca și cum iei sfaturi de nutriție și te duci la un antrenor de sală care are 150 de kilograme și este în obezitate morbidă sau ca și cum te duci la un psihoterapeut care nu are toate țiglile de pe casă și habar n-are ce vorbește. Și după 50 de minute îți dai seama că ai vorbit numai tu. Nici măcar nu ți-o dat un input. Am pățit-o și pe asta. Psihoterapeuți la care vorbeam doar eu. Efectiv doar eu. Dacă la final mă gândeam câte propoziții a spus omul ăla și spusese 2. Iar una era salut și pa la final. Bun, deci, cut the contacts. Oamenii agresivi, oamenii care știu ei sunt buricul pământului, narcisiștii mai exact, cut the contact. Dacă vrei să slăbești. Cut the toxicity. Du-te, dacă este nevoie, rămâi tu cu tine și cu cei 2 greieri. Alegeți 2 oameni, 2 greieri, faini, ca lumea, și stai cu ei de vorbă. Și atât. Restul, la locomanda. Urmăriți-mă din umbră. Așa am acționat eu și așa recomand oricui să acționeze, pentru că oricâtă empatie, iubire, dragoste și înțelegere am avea față de cei din jurul nostru, există oameni rezonabili și oameni irezonabili și oameni care sunt potriviți într-un context anume al vieții noastre și oameni care sunt nepotriviți într-un context anume al vieții noastre. Și pentru că suntem binecuvântați cu discernământ, noi putem filtra chestiile astea și putem să ne alegem oamenii în funcție de etapa în care suntem. Pentru că s-ar putea, în același timp, conexiunile pe care le-am întrerupt, voit, în sensul că ori m-am dat, am făcut ghosting, să zicem așa, ori
am ținut conversațiile keep it short and on point. Persoanele alea s-ar putea să fie extraordinar de potrivite, să reluăm o relație extraordinar de prietenie peste 2 luni sau mâine sau ieri sau etc. Da? Deci e vorba și de etapa în care ești. Este un cumul de factori. Nu există un singur lucru care trebuie avut în vedere nici în relații, nici în slăbire, nici în sănătate, nici în nimic. Totul are nuanțe, are context și are perspective și fațete. Iar noi avem creier în cap, nu? Ăsta conține creier. Creierul, are ăla care îți face ție mintea, gândirea, etc. Și este influențat de tot ce simte corpul, este influențat de informația din jur, etc. Cut the contacts. Și dacă vrei un filtru foarte simplu pentru cum să alegi ce contacte să tai în acea etapă a vieții tale, observă cum se comportă corpul tău în prezența acelei persoane. Dacă simți o fărâmă de anxietate, dacă simți o fărâmă de gol în stomac, ca fluturi în stomac de la îndrăgosteală. Apropo, am aflat și eu recent că dacă simți fluturi în stomac când te îndrăgostești, aia nu-i în cauza că ți-o alerta sistemul nervos. Persoana de care te îndrăgostești trebuie să te facă să te simți dimpotrivă calm, nu să ai emoții, să tremure firul de păr din cap care e făcut cu bucle înainte de prima întâlnire. Aia înseamnă că corpul tău este în alertă, nu e îndrăgostire. Confundăm așa, ne pricepem la confuzii, Doamne. Bun, deci unfollow, curățenie peste tot, în casă, în lista de followers, în mesaje, în tralala. Este timp pentru tot și pentru toate, este timp pentru slăbire, atâta timp cât tu ai răbdare și îți dai ție timp. Singurul care decide cât timp ai și cum ai, ești tu. Ok. Și după aia mergem la reason why, cred? Posibil, vedem, v-am zis că azi n-am structură, azi vorbesc la liber pur. Ce fac fetele când el nu mai e? Hai că vin. Ia uite ce bine dau în poze, digital, oficial, viața ca un roze. Fostul a dispărut de mult, nu e, n-am motive să fiu mama. De ce sunt toată doar în zâmbet, fără griji, fără lacrimi sau durere în suflet. Pare că m-am vindecat complet, n-am motive să fiu mama. Ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi? De la iubire, de nebunii. Știu eu ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi. Fac ce vor, fac ce le place, nu mai plâng pe melodii. No drama mama, no quasi necunoscut. Dacă stau să mă gândesc, chiar și așa e prea mult. Dau sonorul pe mult, n-am de ce să te ascult, n-am de ce să te mai văd că sunt bine cum sunt eu. Dar Doamne ce-mi place de mine, curajul să plec când stă bine, să ai viață bună străine, ai grijă de tine. Ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi? De la iubire, de nebunii. Știu eu ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi. O să încep să vorbesc repede pentru că este ora 4:30 și vreau să mai prind un pic de soare, că m-a apucat energia și vreau să mă duc să fac niște pași sau dacă nu mă duc să fac niște pași, să fac niște abdomene, ceva, ca astăzi e ziua în care nu merg la sală. Bun, așa că o să mă duc pe speed și vreau să te rog, dacă a rămas ceva neclar, dacă sunt întrebări, vrei mai multe detalii despre un subiect pe care l-am povestit până acum, să-l voi povesti de aici în continuare. Poți să-mi lași întrebarea sau remarca în comentarii pe YouTube sau pe social media la postările în care o să anunț faptul că am urcat acest videoclip pe YouTube, iar dacă este un lucru sensibil și chiar nu vrei să îl întrebi sau să-l spui public, poți să mi-l scrii și în privat cu o singură mențiune. Voi răspunde la acele mesaje, așa cum unii dintre voi ați observat deja, atunci când am timp și când e tot în regulă pentru mine ca aliniere, iar cel mai des fac chestia asta, depinde într-adevăr de zi. Uneori, dacă nu pot răspunde repede la mesaj, răspund pe loc, dar spun că voi reveni cândva. Da? Și de obicei revin într-o zi, în 2 zile, depinde de cum mă aliniez eu, pentru că, așa cum spuneam, sunt o cupățică, dar îmi doresc foarte mult să fiu o inspirație pentru ceilalți, pentru că perioada asta mea, pe care o consider cea mai bună perioadă a vieții mele de până acum, este debordantă și pentru mine. Efectiv, uneori simt că fac explozii de energie în loc să fac explozii de atacuri de panică și știu că pot ajuta oamenii.
în sensul în care nu îi trimit la specialiști, asta e clar, din start. Dacă îmi dau seama că are nevoie de un specialist, l-am trimis. Dar cu un sfat cerut, băi, cum te-ai simțit? E normal să simt asta? Eu pot spune, da, băi, uite, și eu am trecut în asta. Rezonanță, da? Deci așa cred eu că pot să ajut în jurul meu și asta fac deja și, apropo, vă mulțumesc că nu sunt puțini cei care mi-au scris mesaje private în urma acestei serii și am discutat despre situațiile lor specifice din viață, ba pe scurt, ba pe lung. Ideea este că atâta să aveți în vedere că nu pot răspunde uneori instant, pentru că pe lângă ce vedeți pe social media și contentul pe care îl fac și nu este deloc puțin în ultima vreme, eu am de lucrat, am un program de lucru, în același timp merg la sală, merg la psihoterapie, merg la terapie craniosacrală, țin să-mi fac niște pași, chiar dacă puțin sau mulți pe zi și am nevoie de timp inclusiv pentru a-mi pune la punct în continuare alimentația și toate chestiile astea. Așadar, sunt un om, ca de obicei și cum am fost toată viața, ocupat, dar îmi doresc tare mult să simțiți libertatea de a-mi scrie cu problemele voastre și cu întrebările voastre, dar să aveți răbdare cu mine. Dacă întârzi, să aveți răbdare și atâta tot. Bun. Așadar, hai să pedalăm. E posibil, dacă am deschis bucle și nu le-am închis, vă rog să mă atenționați, să-mi scrieți, să-mi spuneți, băi, ai zis că vorbești despre aia și n-ai mai vorbit, că revin cu clarificări, revin cu reel-uri în care abordez subiectele pe care le-am omis, dacă există. Ok, atenție, la slăbire. O chestie foarte importantă. Cântăritul zilnic poate fi o capcană pentru mulți oameni, la fel cum poate să fie un ajutor pentru alții. Pentru mine acum este un ajutor. De ce? Am ajuns în punctul în care, punctul ăla de stabilitate mentală și mentală, în care, chiar dacă văd pe cântar că față de ieri am 2 kg în plus, nu mă sperii, pentru că știu că este foarte normală pendularea. În momentul în care tu te urci pe cântar și ai 2 kg sau 1 kg în plus față de ieri, aia nu-i grăsime, nu te-ai îngrășat 1 kg de grăsime. Aia este ori apă, retenții de apă, ori ieri ai mâncat, nu știu, mai mulți carbohidrați, ai mâncat ceva și ai făcut retenții sau te-ai inflamat, deci chestia asta nu trebuie să te destabilizeze. Dar dacă ești un om care se destabilizează foarte ușor când vede aceste fluctuații pe cântar în procesul de slăbire, mai bine te cântărești săptămânal sau mai rar decât o dată pe zi. Eu am avut perioade în astea 5 luni în care mă cântăream ba zilnic, ba la 2 zile, ba săptămânal, în funcție de cum simțeam eu că sunt de vulnerabil în momentul ăla dacă văd fluctuații pe cântar. Fluctuațiile alea, pe lângă cu ce ai mâncat cu o zi înainte, etc., pot apărea la femei, spre exemplu, în funcție de perioada menstruației, în funcție de perioada ciclului menstrual în care te afli, că ești în perioada de flux, că ești în perioada în care te pregătești de asta, că ești, da, toate perioadele respective. De exemplu, eu personal, când mă apropii de menstruație, cântarul urcă, nu foarte mult, dar urcă și știu că dacă aș fi o persoană, dacă nu aș fi ancorată în procesul meu și în încrederea pe care o am în procesul pe care l-am început, în momentul în care aș vedea, opa, 1 kg în plus pe cântar, m-aș demotiva și aș comanda, aș mânca și dacă tot e 1 kg în plus pe cântar, dacă bag azi un burger și o porție de cartofi 3500 de calorii, nu e nicio problemă, o dreg eu după, că oricum e perioada asta lunii și nu, aia e. Nu. Deci mai bine, dacă sunteți demotivați de fluctuațiile astea, stați cu minți. Când sunteți în perioadele respective sau când știți că aveți o perioadă stresantă sau ați gafat-o și, de exemplu, eu când o gafez, odată la ceva timp, și o fac asumat, cum v-am povestit pe parcursul videoclipului, a doua zi eu nu mă cântăresc. Special. Pentru că știu că, deși sunt foarte ancorată, s-ar putea să, psihologic, și subconștient să-mi vină gândul că dacă aș comanda și azi o tâmpenie. Dar am comandat-o ieri, gata, Mălina, gata. Adultul, Mălina generalul, spune gata, te-am lăsat ieri, ți-am făcut nazul, ți-am făcut moftul, am aflat de unde vine, ți-am dat ce ai vrut, dar azi gata. Azi nu, te rog eu nu, apropo de piesă. Bun. Și mai sunt și perioade ăsta, perioade, zile în care îmi permit să fac o aroganță de asta cu o mâncare nesănătoasă și mă cântăresc a doua zi ca să fiu conștientă de fluctuațiile care apar când fac aroganțele astea. Deci depinde cum simt să fac. Ok, aveți grijă la fluctuații și la motivație și la ce lucruri lăsați să vă influențeze motivația. Apoi, am zis eu într-un reel că o să vorbesc despre reason why. Deci am vorbit despre faza că slăbitul are 2 paliere, psihologicul și concretul, cu acțiunile, da? Cu acțiunile concrete pentru slăbit.
constanța, disciplina, perseverența și transformarea acestor lucruri în stil de viață, eu consider că vine doar în momentul în care lucrezi și cu mansarda și cu capul. Și dacă nu vrei terapie, eu, uite, sunt o persoană care funcționează foarte bine cu întrebări. Eu non-stop îmi pun întrebări, eu mie însă. Așa mă ghidez și așa ajung la gândire critică sau așa ajung să-mi dau seama că am gafat-o într-un fel cu cineva, deci nu doar pe slăbit asta, pe orice chestie pe care o fac, eu funcționez cu întrebări asupra mea. Găsește-ți DC-ul pentru slăbit. Dacă vrei să slăbești ca să arăți, îți spun pe experiența mea, da? S-ar putea să nu fie valabilă. Pentru unii oameni este foarte puternică motivația de a slăbi pentru a arăta bine. Și merge, chiar merge așa cu motivația asta și îi ține tot mult și bine. La mine nu a mers asta, nu era un reason mai suficient de puternic, pentru că eu, cum știți, eram în depresia aia nasoală, ultima mea grijă era cum arăt. Ultima mea grijă. Pentru că oricum, când mă uitam în oglindă, mutam privirea imediat, pentru că oricum nu mă recunoșteam, aia nu era Mălina mea, nu era Mălina generalul, era fetița de la metrou în puseul ei de supărare și de renunțare la tot ce înseamnă frumusețea vieții. Pentru mine nu era un motiv ăsta. Găsește-ți reason why-ul. Hai să vă zic cum mi-am găsit eu reason why-ul. Știți că vă ziceam că atunci când am sunat la salvare și așa, n-am fost super uimită, pentru că eu am afirmat acum multe luni, când făceam psihoterapie cu alt tip care e pe pustii din punctul meu de vedere, am spus că ca să mă trezesc îmi trebuie ori să ajung în spital, ori să-mi spună un medic că mor. Și asta s-a întâmplat, așa că am fost șocată că am sunat salvarea. Bine, n-am ajuns în spital, dar am sunat salvarea. În momentul în care m-am simțit atât de rău și am sunat la salvare, în momentul în care am pus mâna pe telefon și am conștientizat că eu chiar urmează să sun la 112, m-a venit începutul de reason why al meu. Atunci mi-am dat seama foarte, cum să vă zic eu, foarte concret fizic, în fața ochilor, nu doar la nivel de minte și de gânduri, că eu nu-mi doresc să mor. Deloc. Chiar dacă am avut gânduri, adică tendințe de genul ăsta, visceral și în interiorul meu, în profundul meu, nu-mi doresc să mor. Nu plâng, doar îmi curge ochiul că am problema aia cu canalele lacrimale și aerul condiționat deschis de mult timp. Bun. Atunci, ok, am realizat în momentul ăla că eu nu-mi doresc să mor. Deloc. Pentru că mai am multă treabă pe pământul ăsta. Iar faptul că am avut un an nasol rău și câțiva în spate, tot nașpa, dar nu în halul ăla ca anul trecut, nu înseamnă că viața mea s-a terminat și că eu nu pot să mă trezesc din groapă, să mă ridic, da? Ok. Apoi, reason why-ul. De când sunt mică, eu am știut că am niște abilități. Pe lângă astea muzicale, veleități muzicale, pe lângă astea de scris, talent la scris, era foarte prezent și talentul, abilitatea de a fi lider, pe care am confirmat-o cu psihoterapeuta de acum, prin discuții foarte relevante prin care ea să-și dea seama exact ce profil am, ce pot să fac, care sunt abilitățile, ce pot face cu viața mea în general, fie că rămân în locul în care sunt acum din punct de vedere profesional, fie că voi pleca din el dacă nu mai consider că acolo pot crește. Că este unul dintre lucrurile care m-ar face să plec din orice context profesional. Dacă simt că nu mai este loc de creștere, v-am pupat, dar eu mai am de crescut la vârsta mea, încă mai este timp. Bun, și reason why-ul meu a fost că, da, eu am ghidat până acum în viața mea oamenii spre mai bine. Că era când eram profesor de muzică, când eram îndrumător de muzică, că era prin piesele pe care le compuneam, că era prin conversații și prin a ghida cu empatie oamenii, cu blândețe, nu cu parul, cum fac alții și dau în tine până te așa. Nu, ăia trebuie duși la psihoterapie, pentru că ăia care ghidează cu parul, problema lor cea mai mare, bine că trebuie și cu parul, trebuie să citești omul. Dar dacă omul ăla nu este în stare să-și dea seama că tu nu funcționezi pe par, are niște probleme nerezolvate în el. Ideea este că trebuie să fie un echilibru între blândețe și a da cu parul. Adică între fermitate și între empatie, înțelegere și blândețe. Că vedeți că eu și eu mai dau cu parul în videoclipurile astea de pe YouTube, dar dacă vine la mine un om vulnerabil care este fix în groapă și nu știe ce cu viața lui și îmi dau seama că cu el nu funcționează cu parul, nu o să mă apuc să dau în el cu parul. Never.
am să încerc. N-am zis, nu, uite, am spus o prostie. Nu spun never, ca să nu bag mâna în foc. Dar încerc și sunt conștientă de chestia asta. Bun. Am făcut chestiile astea pe parcursul vieții, plus multe altele. Așa am ales să vin în firma cu care colaborez. Într-un loc financiar foarte bun era în momentul în care am schimbat cariera și tocmai, nu pentru finanțe am schimbat cariera. Am ales să vin pe o remunerație de cam 5 ori mai mică decât ce făceam atunci, pentru că știam că în contextul ăsta profesional, misiunea asta de a ghida oamenii spre mai bine se poate îndeplini mult mai tare. Pentru că locul în care, firma cu care colaborez este ceva pe piață, da? Și chiar schimbă vieți. Bun, după aia am crescut și în companie, treptat, inclusiv financiar. De aici înainte o să vedem câtă creștere mi se mai permite din punct de vedere profesional, psihologic, financiar și toate chestiile astea. Deci, reason why-ul meu, după ce mi-am dat seama că eu nu vreau să mor, a fost că am pentru ce trăi. Și anume pentru misiunea asta și pentru atâtea persoane, 10 de persoane pe parcursul vieții mele, pe care am reușit să le ajut. Fie cu îndrumare efectivă în domeniul în care eu am lucrat toată viața până acum câțiva ani, adică muzica, fie cu conversații one-to-one care le-au schimbat percepția sau i-au scos în momentul ăla dintr-o problemă nasoală pe care o aveau. Adică le-au produs un declic. Da? Și eu când știu că am făcut toate chestiile astea, cum pot eu să mai afirm peste viața mea că e suficient? Nu pot. Deci, dacă nu ai un motiv să trăiești, n-ai nici măcar un motiv să stăbești. Puneți întrebări. Pentru ce trăiești pe lumea asta? Este foarte greu de răspuns la întrebarea asta pentru că este vagă. Ce îți place să faci? Și când spun ce îți place să faci, mă refer ce îți place să faci fără să fii împins de la spate. Și nu mă refer să glumim acum, că da, bă, îmi place să stau pe Netflix, să stau pe canapea și să mănânc chipsuri. Nu, măi. Mă refer la activități, da, care îți plac și pe care le faci fără să fii împins de la spate. Nu îți poate să n-ai una. Îți place, pornește la chestii mici, poate îți place să citești, poate îți place să îți organizezi ziua, poate îți place, nu știu, orice, pornește de la chestii mici, întreabă-te mai multe zile ce îți place să faci fără să fii împins de la spate și observă-te. Iar ajungem la poziția de observator pe care o tot menționez pe aici prin serie. Observă-ți zilele de azi înainte și vezi când faci activitatea X și Y, care activitate te încarcă, care te descarcă, pe care o faci cu tras de tine, hai să mergem să facem, și pe care o faci la liber și foarte relaxat. Bun. Mergem înapoi la piesa cu drama Mama. Foarte mișto piesa. Ne mai recorim un pic și apoi ne îndreptăm cu pași micuți spre încheiere. Doamne, ce-mi place de mine, curajul să plec când stă bine, să ai viață bună străine, ai grijă de tine. Ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi? Pauză. De la iubire. Pauză. De nebunii. Știu eu ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi. Fac ce vor, fac ce le place, nu mai plâng pe melodii. No, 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 ce fac fetele? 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 Ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi? Pauză. De la iubire. Pauză. De nebunii. Știu eu ce fac fetele când el nu mai e și sunt bine mersi. Fac ce vor, fac ce le place, nu mai plâng pe melodii. No, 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 no drama, mama. Cine te sună, fată? Nu contează, hai. Covorul roșu.
N-am ajuns în punctul ăsta fără oameni faini care mi-au tras semnale de alarmă de-a lungul timpului. Reason why-ul despre care am vorbit și cum să-l găsești. Ce îți place să faci? Ăsta e primul pas. Ce îți place să faci fără să te împingă cineva la spate? Trezirea mea a fost potențată de o serie de oameni care au venit cu empatie la mine și m-au întrebat ce e cu mine. Și o să vă dau 2 exemple concrete, 3 de fapt. Prima, eram la team building-ul cu firma în care colaborez și o venit la mine, am acordul lui să-i dau numele, Alex Saioc, un grafician care nu este din echipa mea, este din echipa altei persoane, alt project manager, Loria, colega despre care v-am mai zis. Și, au venit, apropo de inteligență emoțională și de a veni cu înțelegere și empatie. Vezi un om că este total diferit față de cum îl știai, în realitate, mă refer, că el mă cunoaște de la primul team building în care am fost și în care aveam 65 de kg, 60-65, eram ok și se vedea pe mine că eram mult mai ok. Deși și atunci eram în depresie, atunci începea căderea în groapă la mine, când eram înainte de primul team building începuse. Bun. Și mă întreabă omul, asta se întâmpla în septembrie 2024, măi, nu vreau să par intruziv, să te supăr în vreun fel, eu acum citesc din amintiri, nu sunt cuvintele lui exacte, modul lui de abordare, le explic. Nu vreau să mă înțelegi greșit, nu vreau să te judec sau ceva, dar sunt curios, ce ți s-a întâmplat de te-ai transformat așa, ce s-a întâmplat de te-ai îngrășat atât, ce ți s-a întâmplat? Deci au venit cu empatie și cu nu să-mi dea în cap. Pentru că el m-a cunoscut în altă stare. Ci dreptii, diferența era enormă. La primul team building aveam 60-65 de kg, la al doilea aveam 80 și la al treilea aveam aproape 99. Și se vede, ce ai cum să nu se vadă. Mă uit acum la mine, cât să văd astea 18 kg date jos. Da, păi când o să termin și cu ultimele 10, maxim 15. Am stat de vorbă în seara aia, am depănat așa un pic, am mers, dau în memoriile ei meu personal și tot modul în care a gestionat discuția și ce-a zis și unde a intervenit și ce-a spus și eventualele sfaturi din experiențele lui sau din ce am mai văzut, au fost foarte binevenite, pentru că nu a venit cu scârbă sau cu uite-o pe asta, ce-i s-o fi întâmplat, ce-i cu ea. A venit frumos. Nu a făcut glume pe seama mea, cum mai am exemple, că arăți ca nu știu ce. O singură persoană mi-a făcut o glumă de asta la adresă personală și pe vremea aia când simțul meu de merit era 0, minus 200, nu mi-am dat seama că trebuie să-i pun limite, pentru că a dus gluma aia mult prea departe față de ce ar fi trebuit să permit. În rest, glume de astea nu, că n-am oameni care își proiectează traumele pe alții. Bun, altă persoană. În decembrie am fost la alt party cu colegii din firma asta la Timișoara. Este o persoană de suflet pentru mine, pentru că am trăit jihadul împreună, jihadul profesional. În același timp ne-am ridicat împreună din jihad profesional și am dus volume de lucru infernal de mari împreună și am legat o relație de prietenie, desigur și ea cu suișuri și coborâșuri, cum este orice relație autentică interumană. Persoana asta, fata asta, care este la rândul ei copywriter, și eu eram copywriter când am cunoscut-o, m-a luat la petrecerea aceea din decembrie, așa zisa de Crăciun, pe terasă și am stat cu ea, nu mai țin minte dacă o oră sau 2, a fost ca o sesiune de coaching, mai ales că fata oricum are și niște cunoștințe în direcția asta. Și mi-a spus că, băi, vreau să-ți spun ceva, s-ar putea să se doară, din nou, citesc din amintiri, da? Nu cuvinte exacte, și nu vreau să o iei în nume de rău, vreau să stăm de vorbă un pic despre felul în care ai ajuns. Fizic mai ales, că din nou, era șocant pentru toată lumea care mi era apropiată și lumea care mă cunoștea înainte și oamenii cărora le plăsa de mine, da? Și m-au spălat cu toate apele, în sensul în care scopul ei acolo era să-mi aduc aminte de faptul că eu merit mult mai mult decât ceea ce îmi fac cu mâna mea acum, decât îngroparea pe care mă provocam singură și că tot ce am în mine de oferit, de dat și cine sunt eu, merită mult mai mult decât să devin un tomberon pentru mine. Tomberonul altora, pentru că tot i-am făcut în seara aia să conștientizez că
glumele de prost gust, care sunt mult prea exagerate și duse și nu că am făcut gluma și am zis-o și am terminat. Nu, o mai duci 2 ore la adresa mea, fie că e vorba despre cum arăt, fie că este vorba despre felul excepțional în care îmi gestionam și îmi gestionez încă viața profesională, așa cum pot eu, cu probleme și cu reușite sau cu provocări și gafe sau cu chestii faine, toate glumele de genul ăsta care vin aiurea trebuie barate. Nu că, ok, am râs la glumă, că e funny poate, că e o glumă bazată pe realitate, un fel de roasting. Dar dacă exagerez, trebuie să te opresc. Și asta fac de acum. Când se mai exagerează, am plecat. Pentru că noi, normal, în context colegial și profesional, noi facem glume pe seama celorlalți foarte des. Și eu fac. Bă, dar nu îmi bag joc de oameni. Adică chiar nu îmi bag joc de oameni. Pe bune, dacă nu, mi se pare efectiv limita de toleranță pe care trebuie să o ai cu tine în comportamentul tău. Tot eu am făcut să realizez atunci că eu nu am niciun fel de limită. Nici personală, nici de toleranță. În discuția aia mi-am dat seama că sunt praștie pe chestiile astea. Și eram praștie pentru că eu uitasem cine sunt, uitasem ce pot și uitasem că nu este normal să se întâmple asta. Pentru că dacă tu te consideri la pământ și ești la nivel minus 200 cu simțul de merit, ți se pare normal să ți se facă abuz. Da? La fel și cu domnul Xului Cagariciu din partea precedentă, din partea 5. La fel, dacă ești la minus 200, nici măcar discernământul nu mai ai cum trebuie. Și atunci stai acolo să te prăjești. Un wake-up call din ăsta, cum a făcut Alex Saioc, graficianul respectiv, sau prietena asta mea care e copywriter, sau Loria, colega mea, care mi-a spus de 11 milioane de ori, băi, fată, dacă continui așa, ai să mori. Te degradezi, etc., te nu știu ce. O stat cu mine, femeia, Loria, la telefon foarte mult timp după ce am ieșit de la medicul de familie cu analizele și mi-am luat concediu medical 3 săptămâni. Datorită ei am plecat liniștit în concediu la medical, pentru că pentru mine un concediu medical de 3 săptămâni era groaznic. Atât de multe se pot întâmpla în 3 săptămâni că te întorci și vezi că e altă companie. Cam așa au și fost. O absență de 3 săptămâni într-o companie atât de dinamică e mare, e lungă. Și stând cu ea în telefon și lăsând-o, fiind deschisă să ascult tot ce are de spus, fie că e sfat, fie că e orice avea de spus, m-a ajutat să îmi iau perioada asta pentru mine. Deci, practic, în jurul meu s-au adunat și oameni din viața mea care au picat la timpul potrivit, în momentul potrivit pentru etapa în care mă aflam, ca să ajute la această trezire. Și, desigur, specialiștii despre care v-am povestit, când am spus că este clar, îmi trebuie militarie, îmi trebuie armament. Armamentul era la un telefon distanță. Mai multe telefoane distanță, că sunt mai mulți oameni, da? Și așadar, mi-am căutat resursele necesare. Și mai vreau să punctez o chestie, tot ce am povestit eu aici costă bani. Mulți bani. Și să mergi, bine, nu când le-ai separat. Când le-ai separat câte una, costă normal, nu e ceva să te dărâme. Dar când le faci pe toate odată, pentru mine financiar chestia asta nu puteam să o fac singură. Era imposibil. Era imposibil să merg și la psihoterapie, și la terapie craniosacrală, și la sală, și accesul în sală pur, nu doar antrenorul, și alimentația, și suplimentele gen vitamina C, magneziu, chestiile pe care le-am luat. Nu era sustenabil să fac asta pe cont propriu, drept pentru care am avut ajutorul familiei. Și încă îl am, dar ușor, ușor lucrăm la eu să-mi cresc veniturile astfel încât să pot să-mi susțin stilul de viață sănătos fără atât de mult ajutor din partea lor. Pentru că bagă oamenii ăștia, acum au băgat și până acum, nu doar acum, banii în fundul meu de numai. Și cum vorbeam cu psihologa, până la urmă este normal, dar la un moment dat trebuie să se oprească și chestia asta, în sensul în care în momentul în care eu sunt pregătită, financiar le voi susține eu. Dar până atunci e altă. S-a întrerupt conexiunea, dar nu o să-l închid, că chiar vreau să mă duc la plimbare. Deci, știu că pare greu când auzi toți de specialiști ăștia și așa, e disperiat, gen, băi, eu nu pot. Nu te gândi așa. Dacă nu ai resursele financiare să faci chestia asta, începe cu un prim pas, și anume cu sala. Eu așa aș zice să începi, deși m-aș gândi de 70 de milioane de ori dacă să încep cu sala sau cu psihoterapia, dar asta dacă te-aș cunoaște, pentru că nu știu cine ești în spatele monitorului. Aș recomanda cu sala primul pas, pentru că dopamina aia, energia aia care îți pică de acolo te ajută, din sport, nu neapărat sală, du-te pe munți, du-te la alergat, nu te duce la alergat, nu. Așa. Fă ceva în materie de sport,
Și dacă se poate cu ghidaj de la cineva, pentru că este incredibil cât de mult rău îți poți face când faci un exercițiu de repetate ori greșit, poți să-ți frești ceva în tine, oricât de bine ai crede tu că știi chestiile alea, nu știi. Nu știi, atâta timp cât nu ești format și nu ești antrenor, nu știi. Așa că recomandarea mea e să-ți iei și un specialist cu tine acolo, iar dacă nu poți și chiar nu ai, ia-ți frumos abonament SX, Sanopass, orice, undeva la 180 de lei pe lună pentru acces în sală, oricând la mai multe săli din România, foarte multe săli, du-te, investigează că ai de unde alege și fă ceva, fă cardio, fă ceva lejer, fă ce poți tu să faci acolo fără să-ți distrugi spatele sau ceva, da? Poți să mai ceri și ajutor pe acolo de la cineva, dacă este cineva disponibil să te ajute cu un sfat pentru un exercițiu, etc. Asta dacă nu poți să începi și psihoterapia și sala în același timp. Sau terapia craniosacrală și sala, sau doar craniosacrală, sau etc. Ideea este că soluții sunt. În același timp, poți să-ți faci self-help foarte mult în prima etapă, prin adresarea de întrebări ție însăți sau însuți și prin vorbitul cu tine, vorbitul transparent cu tine. Și, băi, ne punem la masă transparent și vorbim cu noi, efectiv, cu noi înșine, dar cu transparență și asumare. Fără că eu am rezistență la insulină sau am diabet sau am probleme cu tiroida și de asta nu slăbesc. Și este imposibil pentru mine să slăbesc fără operație. Nu. Este imposibil pentru tine să slăbești atât timp cât continui cu obiceiurile proaste și nu reușești să le susții pe termen lung. Pentru că orice problemă de sănătate ai avea, că e tiroida, că e orice în corpul ăsta, că e dereglaj hormonal, că etc. Slăbitul este posibil. Problema este aici. Pentru sustenabilitatea procesului. Și de ce o spun așa? O spun pentru că am fost acolo rău mult timp. Deci chiar înțeleg de ce este atât de greu. Chiar pot să înțeleg. Nu este imposibil. Mă gândesc dacă aș mai vrea să spun ceva la partea asta. Nu este imposibil. Caută-ți oamenii potriviți care să aibă echilibru între empatie și înțelegere și etc. Printre oamenii ăștia vreau să-i menționez și pe părinții mei, logic, pentru că au fost nu doar un suport financiar, au fost și un suport psihologic. Am stat cu ei ore în apeluri, cu amândoi sau doar cu mama, o depins cum i-am prins împreună sau nu. Și am vorbit despre mine, despre situația în care sunt, despre ce putem face să-mi fie mai bine și să ies de acolo. N-au venit cu tancul oamenii ăștia, părinții la mine. N-au venit să-mi dea în cap, să-mi spună, băi, ce-i cu tine, te distrugi, hai odată, ce-i asta? Nu. Asta am făcut eu cu mine însă, când am știut că este cazul și trebuie să pun punct. Atunci când vă ziceam în vreo postare și prin serie că Mălina General o decis până aici că mori, când o decis ea. Și mi-am pus eu limitele mele de toleranță. Iar când îmi vine, dacă am făcut, mi-am ales un cheat day și am comandat ceva, spre exemplu, ceva nasol pentru sănătate, a doua zi îmi dau peste mânuță când îmi vine iar. Pentru că știți ce face fast food-ul și mâncarea nesănătoasă? Cere mai mult, mai cere o tură, da? Pentru că se întâmplă foarte multe chestii în organism. O să vă spun un antrenor exact ce. Bun. Îmi dau peste mânuță pentru că Mălina Generalul este în control acum. Găsește generalul din tine și până data viitoare alegeți o travă cu înțelepciune. Respect. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Talentul nostru principal e de a sta mai mult în sală, de a ajunge la final și a nu veni cu mâna goală. Care hai mai bine acasă, care eu mai bine pas. Tu vrei să fii și aplaudat sau vrei mereu numai să aplauzi, a? Depinde desigur de ce-ți dorești, doar că trenul de obicei nu așteaptă cât te gândești. Plus la asta zi de zi nu prea pare când tinerești. Tu vezi ce faci, dar să nu cauți pe cine să învinuiești. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Cinismul nostru cel mai des e mecanism de
apărare. Doar că unii înțeleg, iar alții se iubesc prea tare. Noi nu râdem la urmă, noi râdem când îi de râs. Iar caravana noastră aude din spate lătrat și plâns. Știm că nu e ușor deloc, dar nici n-am spus că am căutat cărări ușoare de parcurs. Că tot ce vine prea ușor, ușor s-a dus. Așa că dai și dai și dai, că niciodată nu-i de ajuns. Nu plângem și dăm scuze. Nu interesează ce crede oricare iluzie. Noi nu credem în zen, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva cade scuz. Noi nu credem în drame, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează